pieptul ăsta de român bat 3 inimi. Este inima de carne, este inima lui Dumnezeu și este inima tradiției. Dacă una din aceste inimi se oprește, noi avem o mare problemă. Dacă se oprește inima de carne, murim. Dacă se oprește inima lui Dumnezeu din noi facem infarct duhovnicesc. Și dacă se oprește inima tradiției, noi nu mai existăm ca și neam. Mi-am dat seama că e un mare virus astăzi care circulă printre noi, se cheamă lăcomie. Această lăcomie mușcă din mine în fiecare zi. Mântuitorul lui Hristos să intre în inima noastră ca să fim bucuroși, că vorbim de acea bucurie, de acea stare. Acele stări de care vorbim, făcând bani, nu o să fie niciodată împlinite dacă nu locuiește dumnezeirea în această carcasă de lut. Această rugăciune vreau să mă însoțească toată viața. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-l pe Dan Leș păcătosul. Construim o arcă ca să ne urcăm în ea că vine potopul. Ziceam, știu că nu ești normal. Dar să știți că ar putea să vină un potop informațional și aceste mijloacele care vorbim aici la masă, fără de care nu putem să mâncăm, să ne urcăm în mașină, dacă ni se vor lua, noi ce facem? Salutare tuturor și bine m-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă și de obicei aici aflăm despre noutăți din internet și tehnologie. Astăzi v-am adus unul dintre cei mai puțini digitali, aș putea să spun unul dintre cei mai analogici oameni pe care i-am cunoscut până acum și pentru că i s-a stricat telefonul, trebuie să-i fac un upgrade. Ne s-a stricat de toți, ne înțelegem. E o crăpătură acolo pe ecran, da. Că altfel nu puteam să ne vedem. Îmi dați voie să le arăt oamenilor crăpătura? Da, hai să le arătăm. Deci eu nu știam că un astfel de telefon se poate crăpa. Acesta este un telefon care... Unde arăt? Îl arăt eu. Arată-l. Ia, Vlad, surprinde, te rog, puțin. L-am oprit. Așa. Deci, un astfel de... Și atunci am zis să vă fac un upgrade. Așa. Încă mai există pe piață. Nu se poate. L-am găsit. Am înțeles. Ce frumos. Nu știu dacă e chiar pe culoarea asta, dar este sigilat. Nu o să vă puteți face unboxing când vă doriți. Am găsit un Nokia 110. Ăsta este ori pentru oameni analogici, ori pentru mafioți. Una din două. Păi să știi că am fost la o... Mulțumesc și ce culoare frumoasă are așa. Nu știu că e culoarea aia, nu știu ce culoare e înăuntru. Sunt atât de curios, dar o să-l desfac după emisiune ca să nu pierdem timpul. Am fost invitat la o expoziție în Londra și mă înghesuia lumea acolo să vină să facă poză și au fost 2 bodyguards care stăteau să nu năvălească acolo și s-au uitat la telefonul meu și au spus că telefonul din ăsta doar dealerii de droguri mai au. Ăsta este telefonul meu de când îl am și nu mi-am schimbat niciodată numărul. Probabil că din comoditate încă îl mai folosesc și nu vreau să mă obișnuiesc prea mult cu cealaltă tehnologie care îmi fură timpul. Mai ales că noi artiști lucrăm foarte mult cu vizualul și această informație prelucrată vizual îmi dau seama că este o piedică în calea creativității. Așa că mă păstrez să zic așa, un ciudat, care am rămas să cred în continuare în aceste telefoane, dar nu cred că vorbim despre telefoane aici, doar dacă aduci vorba... Dar putem vorbi și de telefoane. Un pic. Am zis așadar un om analogic, dar după cum v-ați dat seama, nu este un om banal. În niciun caz. Daniel Leș este invitatul meu de astăzi, care este unul dintre puținii ținători de tradiție din țara asta. Am fost și l-am vizitat la Casa Olarului, la Baia Sprie. Nu era prima dată când l-am contact, v-am mai auzit vorbind pe scenă și aveți, cred că știți deja chestia asta, aveți foarte mult har când începeți să vorbiți despre țărână, despre lut, despre argila din care suntem făcuți cu toții, cred că până la urmă. Vorbeam de tradiție, că țin tradiția. Tradiția mă ține pe mine. Vorbim de multe ori că salvăm satul românesc. Satul românesc ne va salva pe noi. Apropo de asta, ai văzut că am și niște case pe care am început să le reabilitez, să le păstrez, să le renovez, să le aduc din nou în cadrul ăla al normalității. Al normalității, când spun asta, mă refer și la Brâncuș, care a spus nu faceți casele mai înalte decât copacii. Atunci, dacă cel care calcă pe acel tărâm al Maramureșului intră printr-un portal, el intră cu pieptul scos, că e acea poartă voivodală, și se teleportează, dacă vreți, în această lume virtuală, într-o altă lume, zic eu, a normalității, care lucrurile merg mai încet, nu caută toată lumea să alerge să câștige timp, ei s-au născut în veac, nu s-au născut în timp, urmăresc un rost al vremurilor, un rost al satului românesc și îmi place să rămân așa, să spun că nu am timp și că eu m-am născut și sunt în veac deja. Mai aveți locuri acolo la Casa Olarului? În sătucul ăla pe care l-ați încropit? Meu, acum de Crăciun, soția mea a decis să nu mai organizăm anul ăsta Crăciun, să stăm și noi la masă, să ne bucurăm de Crăciun. Dar stați pe o avere acolo, cred că vă dați seama. E o avere chestia aia și sunt convins că dacă ați pune preț de, nu știu, 1000 de euro pe noapte, s-ar găsi oameni să dea.
Nu-mi doresc să fac bani, îmi doresc să am liniște în Eu sunt continuare. convins de asta, dar știu Da, că... averea e la purtător aici. E în sufletul nostru și dacă facem în așa fel încât să ne păstrăm această cumințenie, eu nu încerc să fac un turism agresiv. Pe cei care vin în calcă pragul îi consider oaspeții mei și caut să-i încadrez în familia mea. De aceea nu o să vreau să fiu un dezvoltator. Ceea ce mi-am propus este să mai salvez câteva căsuțe și nu de unul singur, suntem o echipă, sunt mai mulți care au înțeles acest aspect de a salva o casă maramureșană, de a salva-o din calea acelor businessmen, să zic așa, care văd doar bani. Cumpăr aceste case, le duc peste hotare, fac din ele parchet, fac mobilă stil, Biedermeier, Ampir, Rococo. La analiza lemnului le iese că acele corpuri de mobilă sunt originale și uite așa se duce Maramureșul pe roțile tirurilor în străinătate. În direcția asta am făcut și un material filmat de cei de la Canal Arte, au venit acolo și am filmat și am povestit despre acest exod al caselor și al istoriei noastre. Am trăit chestia asta, am văzut-o cu ochii mei și m-am tristat atât de tare când am descoperit ce se întâmplă cu casele mai ales din Transilvania, încât atunci când mi-am făcut o casă, când am luat decizia cu 10 ani, am început să umblu după lemn vechi. Și am găsit o casă la Hărman de la 1780. Și mai rămăseseră 3 grinzi și o bârnă pe care era sculptată. Acum, între noi fie vorba, cred că era Bat când și-a scris numele. Era prea bucuros și a terminat casa Sasu și era un pic strâmb numele, dar femeia când am ajuns la ea, m-a întrebat ce vreau să fac cu ele. Și a zis, sper că nu vreți și să faceți parchet. Și atunci am auzit și eu de chestia asta cu 10 ani, că casele din Ardeal sunt luate, puse pe tir și trimise afară. Și am zis, doamnă, nu, eu vreau să iau bârnele să mi le pun în casă. Vreau să am ceva din Transilvania, aici lângă București. Și în cazul ăsta să-ți dau ceva și mi-a adus bârna sculptată așa cum să face pelea de găină, am pus-o în bucătărie deasupra mesei. Am ceva vechi. Din România și asta, faptul că ai salvat acea grindă înseamnă foarte mult. A rămas în țară. De sas. De sas, nu din casă de sas. Lemnul acela a crescut în România și lemnul acela cu siguranță când a fost tăiat după rânduială. Când spun rânduială, mă refer la aceea cu mințenie când omul se închina în fața lemnului, tăia pe lună plină iarna, când toată seva era golită și pe urmă mai aștepta încă 20 de ani ca să lucreze din acel lemn. Nu ce se întâmplă. Puțină lume înțelege chestia asta. Cum se tăia lemnul pentru casă, că tu vezi că când te duci în Transilvania mai vezi că scrie acolo 1700, 1800. Ăla era pe picior cu cel puțin 100 de ani înainte. Da. În urmă cu, să zic așa, vreo 15 ani, mă plimbam prin sat, un rucsac în spate, desculț, și am văzut o scenă de acest gen. Mai am obiceiul câteodată să mă asigur că trebuie să mă duc singur, să văd satul cum se vede mergând pe jos, nu din mașină. Și am văzut o fază foarte interesantă când o bătrânică cu părul despletit, când vezi o femeie bătrână la 80 de ani care e despletit părul, să știi că are un necaz. Și se uita cum îi se încarcă casa pe tir și ținea cu mâinile amândouă de o grindă și spunea, măcar pe asta lăsați-mi. Și m-am apropiat să văd despre ce e vorba, de ce e așa de importantă acea grindă. Bineînțeles, nepoții au venit din Spania, și-au făcut o casă mare în spate, cu multe camere și în locul acelei căsuțe mici care era în curte trebuia să vină garajul, ca să intre probabil o mașină scumpă. Și casa acestei bătrânele îi se încărca pe tir și m-am apropiat să văd ce este pe acea grindă, apropo de ce spui. Era tistrită, cum zice noi în Maramureș, cu tot felul de evenimente. Acolo era un filon al istoriei, era legătura cu strămoșii, cu trecutul, casă de la 1700. Când s-a născut cineva, când a fost cununat, când a fost botezat, când a murit, câte persoane au stat acolo. Toate evenimentele importante din viața acelei sau acelor generații erau sculptate, scris manual în acea grindă frumoasă. Și nu i-au lăsat, au dus-o. Și atunci s-a născut în mine focul ăsta de a, cu puținii mei bani pe care i-am câștigat în străinătate, din oalele pe care le vând și statuetele, figurinele pe care le fac, am spus, hai să încep să salvez câte o casă. Și de atunci, încet, am salvat câteva. Am cumpărat un areal de 2 hectare, mi-am adunat prietenii și le-am spus, dragilor, dacă vreți un loc de odihnă sufletească, când vreți să dezertați din lumea voastră a calculatoarelor, corporațiilor, puteți veni să vedeți cum se trăiește și cum s-a trăit acum 80 de ani, acum 100 de ani,
într-o casă de lemn, să bagi lemne pe foc, să mănânci o mâncare organică, să te plimbi de sculți, lucruri aparent simple, dar te încarcă de bucurie. Așa că nu salvez eu satul românesc, satul românesc m-a salvat și m-a crescut pe mine. E foarte important să înțelegem că dacă vrem să creștem un copil sănătos, avem nevoie de un sat. Așa că nimeni nu poate să-mi smulgă acest sat din suflet, aceste cămăși pe care s-a țesut istoria pe noi și atunci când mă duc undeva, vreau să mă duc în cămașa bunicului meu, în care a feciorit el. Să le spun nepoților mei că așa s-a trăit cândva. E foarte frumos, e o poveste foarte frumoasă, foarte romantică, dacă vreți. Și da, este mult suflet în toată povestea asta când mă gândesc la bârna aia în care nu are scrijelite doar momentele importante. Eu cred că are și mirosurile de atunci. Bineînțeles. Are și ADN-ul celor care erau în căpere. Într-un fel sau altul. Sigur, oamenii știință o să descopere. Uite, de exemplu, un lucru care m-a fascinat foarte mult, atunci când pe roata olarului, că vorbeam și de pământ, se făurește un vas de lut, rămân striațiile degetelor pe ea, a olarului. Și acolo rămâne și amprenta vocală. Întrebând când eram copil, cum, domnule, faci un vas așa de mare? Erau olarii cu mâinile cât o țară și frământau lutul și în timp ce îl făureau pe roată cântau, se năștea un vas. Și îi spunea, vasul aude, trebuie să fiu cu bunăvoie, cu sufletul curat. Și mai târziu, oamenii știință au descoperit că exact ca pe o placă de vinil se înteperește și amprenta vocală. Oamenii aceia știau că vasul aude. V-am auzit zicând povestea asta și mi se pare interesant că la prima vedere sună, hai mă, pe bune, încă o legendă. Dar săptămâna asta a ieșit o cercetare și este breaking news în mediul științific, este pentru prima dată când oamenii de știință au reușit să mute materie cu sunet. Știm că sunetul este o vibrație, da? Ca un val. Da. Ei bine, au reușit să controleze sunetul, nu doar să facă valuri, ci să controleze și să mute materie. Sperăm că în curând, mi se face pielea de găină când spun chestia asta, cu ajutorul vibrațiilor, să putem să facem operații chirurgicale, să extragem o tumoră, să zicem, cu sunet. Dar ne-am putea și cu ajutorul credinței să extirpăm acea tumoră? Nu întotdeauna. Nu întotdeauna, pentru că nouă ne-e slăbită credința. Dar să știți că sunt situații, și vorbesc medii specialiști, atunci când te rogi se activează în tine o credință și îți dispare boala. Ajută, dar nu rezolvă. Ajută, dar nu rezolvă. Ajută, dar nu rezolvă întotdeauna. Nu-i de ajuns. Eu cred că este important, dar nu cred că este suficient. De dragul discuției, nu o să mă prind în jocul ăsta ca să-ți demonstrez, dar să știi că sunt încă oameni aparent simpli, care atunci când se roagă, se întâmplă lucruri. Unul dintre astfel de oameni era bunica mea, Dumnezeu să o ierte. Dumnezeu să o odihnească. Oricât de mult s-a rugat ea, faptul că nu avea un control la inimă, s-a prăpădit, a făcut un AVC în curte și n-a știut nimeni. Nu sunt împotriva științei și a medicinii, Doamne ferește, departe gândul de mine. Mai vreau să spun că există o tehnologie mult mai avansată a sufletului, pe care noi, din păcate, o accesăm prea puțin în ultima perioadă. Suntem prea bazați pe lucrurile care se pipăie. Așa este. Dar nu e rău, pentru că trăim în această societate, chiar dacă folosesc un telefon cu butoane, am nevoie și în alt telefon care mi-a dat feciorul să fac o poză unde mă duc sau să... Da, eu am rămas așa un răsfățat, un comod, pentru că am acasă o doamnă care are multă grijă de mine. Ea aș putea spune că e o sfântă, care încă mă mai suportă după 30 de ani. Nu știu cum, dar mă suportă, mă iubește. Mare lucru. Da. Mare lucru. Bine, adevărul este că dacă e un om din vârful muntelui și îl lași în oraș în momentul ăsta, nici măcar indicatoare prea multe cu direcțiile de pe străzi nu o să mai găsească, că toți ne bazăm pe navigație. Dacă vrea să-și cumpere ceva de mâncare în curând, nu o să mai accepte nici cash-ul, deci îi va trebui un dispozitiv digital de plată. Dacă vrea să se urce într-un mijloc de transport, îi va trebui o aplicație. Deci, într-un fel sau altul, oricât de analogici ne-ar plăcea să ne imaginăm că putem să fim, oamenii ca dumneavoastră sunt, mă iertați că trebuie să spun, păsări rare, ca să nu spun pe cale de dispariție. Da, unii mă consideră chiar ciudat. Atunci când vin oaspeții la mine în curte și toată vara avem tabere de olărit, fac cu ei un exercițiu, așa. Îi descalți și îi duc în natură, desculți și trec așa prin tot satul, cârd după mine. Condiția este să tăcem, să simțim sub tălblut, să simțim piatră, să simțim iarbă și îi întinde acolo pe niște pături și stăm. Acum vecinii se tot întreabă, ce mai face zăpăcit? Unde îi duce? Păi, fac o sectă? Chiar mi-a zis cineva, tu știi că lumea în sat vorbește că n-ai fi normal? Și
Mă întâlnesc la un moment dat cu acea vecină și mă întreabă ce mai faceți, domnule. Dar zic, mă duc să mă tratez, că nu sunt... Hai, domnule, zice, te văd toată ziua, mergeți acolo, ce faceți? Duceți case vechi, aduceți lucruri care au fost în viața noastră, ne-am fost împământeniți acolo și avem nevoie din când în când să ne mai descălțăm, să călcăm acea iarbă sub tălpi și le fac acest exercițiu să vadă cum să simt după ce au venit de pe asfalt. Culmea că după ce stăm întins pe acele pături și ne intră în nări mirosul ăla de iarbă cosită manual, cum numai noi mai avem în lumea asta, vă spun că atâtea plante medicinale care le avem lângă noi și atunci când intră coasa, dezvoltă un miros fantastic. Astea sunt mijloace de terapie, de liniștire, de aducere la acasă, să zic așa. Și după ce am vorbit cu vecina, m-a întrebat, dar ce faceți totuși acolo? Și am zis, uitați, între și construim o arcă ca să ne urcăm în ea, că vine potopul. Ziceam, știu că nu ești normal. Dar să știți că s-ar putea să vină un potop informațional și aceste mijloace de care vorbim aici la masă, fără de care nu putem să mâncăm, să ne urcăm în mașină, dacă ni se vor lua, noi ce facem? Așa că eu vreau să fiu, chiar dacă o să construiesc o mică insuliță, să fiu un reper pentru nepoții mei, să știe, în cazul în care nu mai merge aplicația să vină mâncarea de la McDonald's, să știe că eu am în grădină încă ceapă, am cartofi, știu să sap acel pământ în timp ce îl afân, îmi afin și ritmul sufletului, că am nevoie să fac lucruri cu mâinile, este o necesitate spirituală și lăuntrică să mai facem lucruri cu mâinile. Să nu uităm acest aspect. Și pe urmă să le arăt că încă dacă astăzi se ia curentul, eu vreau să rămân un ciudat care face oale pe roata de picior, le arde într-un cuptor cu lemn, le scoate afară și ți-o pun pe masă să pui mâncare. Și dacă vom fi nevoiți să facem troc, atunci să știți că în Maramureș mai este un olar cu plete care mai știe să făurească oale după vechea și după rânduiala strămoșilor mei. Eu știu de unde luați lutul și mi-a și povestit cum îl amestecați. Da. Dar v-am văzut și cuptorul. Da, am și un cuptor modern, acum să nu fim ipocriți, dar exact, am și cuptor care e controlat. Ceea ce vreau să vă spun eu, când am făcut ucenicia, nu am primit examenul până nu am dat o probă prin care ar trebui să demonstrez că acel lut pe care îl scot de la 2-3 metri, știu să-l frământ manual, să scot afară impuritățile, pe urmă să-l făuresc pe roată de picior fără niciun mijloc modern și apoi să știu să fac o ardere cu cuptorul cu lemne și câte lemne trebuie să bagi. Acum, normal că n-am venit la București cu căruța și nu-mi cere nimeni lucrul ăsta, dar încă mai știu să fac aceste lucruri. Chiar dacă mi-e mai comod să folosesc un cuptor modern acum, tehnologia ne ajută și nu... Dacă o să veniți la mine în casă, o să vedeți și frigider, o intrat chiar și cuptorul cu microunde, cu toate că nu-mi place, dar pe cât posibil încerc să mă păstrez așa, în limitele normale, să mă mulțumesc cu puțin. Am băgat așa ochiul un pic în bucătărie când venea mâncarea. Așa. Și am apucat să văd de undeva pe un perete era lipit, scria mare, în această bucătărie nu se fac prăjeli. Nefastă, mi-ai scris. Da. Scrie dar n-ai văzut în casă la mine, chiar și tu mi-ai scris acolo pe perete, un gând frumos, nu suntem ceea ce facem, nu ceea ce gândim, dacă mi-aduc aminte. Da. Foarte frumos. Casa mea este o casă care se citește. Ați ținut minte ce v-am scris? Am ținut normal pentru că îi cunosc toate scrisurile de pe acolo și mi-a scris și Damian Drăghici și actori care au trecut, Ion Haiduc, care pentru mine este un mentor. Mi-a scris de câte ori a venit acolo și cu cine a venit, cu Alexandra, care și ea este actriță și chiar vă provoc să o invitați într-o emisiune să vezi ce suflet de patriot are în ea acea femeie, ce a înțeles românismul, îl trăiește în fiecare atom. Sunt oameni care mi-au marcat viața și acele scrisori care le vedeți pe toți pereții împânziți în casa mea, slujesc și celor care mi intră acolo. Da. Eu știu că e un pic pe dos față de ceea ce ne imaginăm, dar eu chiar cred că suntem ceea ce facem, pentru că avem 1000 de gânduri pe minut. Da. Unii dintre noi mai multe. E greu să le pui toate în cuvinte și mai greu să le pui în fapte. De-aia eu cred că trebuie să ne mulțumim cu ceea ce putem să și facem și noi să faceți multe. Și motivul pentru care v-am chemat astăzi aici, pentru că eu sunt pasionat de noutățile din internet și tehnologie, este pentru că am nevoie din când în când să ne mai și eu simt nevoie să mă împământez un pic. Da. Să-mi fac împământarea, să mă descarc. Și eu V-am văzut pe toți desculți pe aici, e foarte fain. Vă masează tălpile. Da. Foarte bine. Mai umblu și eu desculț și am avut șansa să copilăresc nu în Transilvania, bunicii mei sunt din Moldova, dar bunica mea, tot așa o sfântă,
pleca prea devreme, însă mă duceam la biserică, umblam desculț prin o gradă pe acolo și o chestie, n-am apucat să vă povestesc, dar mi-aduc aminte cu mare drag și mă emoționează chestia asta, că îi făceam zile fripte. Eu eram un boț de om care îi făcea zile fripte bunicii lui. Era un copil normal. Și vorba asta, zile fripte, sună foarte... Deci, ea săraca mă striga pe acolo prin curte, eu mai am un nume, îmi cheamă și Daniel. Între noi fie vorba. Daniel Leș. Daniel. Îmi zicea, mă, Danele. Și eu ziceam, da, din Păpușoi. Da, era acolo. Da. Mă, unde ești, mă? Și ea nu mă auzea, săraca. Și când trecea pe lângă mine, eu găseam o baltă și aruncam cu noroi după ea. Nu mi-au aminte de chestia asta. Da. Mi-a povestit tata că îi zicea mama lui, bunica mea, că asta făceam eu pe acolo, prin grădină și sunt sigur că n-am nicio îndoială că o bună parte din ce sunt astăzi e făcut din noroiul ăla de acolo și din răbdarea femeii alea care eu îi făceam zile fripte. Deci am nevoie să mă întorc un pic, să bag piciorul înapoi în noroi, să simt, să-mi aduc aminte, dar cu toate astea cred că am o viață mult mai bună și o speranță de viață mai lungă și s-ar putea, aici nu bag mâna în foc, la o viață mai împlinită. Și de-aia v-am chemat. Pentru că știu că am mai multe oportunități, am văzut mai multă lume, am încercat mai multe feluri de mâncare, am văzut o grămadă de locuri, am încercat 1000 de lucruri, dar cu toate astea e foarte greu să-ți găsești mulțumirea. Cum faci să fii mulțumit? Și eu am avut așa o impresie când am fost la Baia Sprie că sunteți un om mulțumit. Sunt un om împlinit și dacă am un lux în viața asta este faptul că fac ce îmi place la mine acasă. Cu soția lângă mine, cu nepoții, am 3 nepoți, cu copiii, cu feciorii mei care și ei o lăresc. Mulțumirea asta se naște din a aduce o viață simplă și nu a căuta lucrurile cele mai grozave ca să fiu împlinit. Nu mă las mințit de tot felul de artificii care îmi trec pe sub nas spunând că dacă o să am acea mașină sau o să fiu fericit. Nu mă tentează niciuna din chestiile astea totuși? Nu pot să spun că nu mai vin gânduri câteodată, dar caut să-mi dau seama că n-am nevoie de ele. Am citit o carte. Bine, noi ca și tărâm suntem vânați de tot felul de gânduri. Apropo de gândurile de care povesteam. Acele 1000 de gânduri pe minut de care îmi spuneai, s-ar putea, dacă te liniștești un pic, să nu mai fie 1000, să fie 500. Și dacă te mai liniștești un pic, să fie 300. Și dacă te mai liniștești un pic, e un exercițiu pe care trebuie să-l facem. Uite, fără să mă laud acum, să-l laud pe Dumnezeu prin asta, că îmi dă putere câteodată să-mi dau seama că eu am nevoie de acea înduhovnicire și chiar și mentorul, duhovnicul meu îmi spune câteodată retrage-te, du-te să fii tu singur cu tine, să ieși din... Uite, până să vin aici la tine, auzeam tot felul de sunete pe stradă, mergeam în mașină, o muzică electrică, pe urmă sunam telefon, toate astea te încarci cu ele și tu deja începi să gândești ce face persoana aia sau nu sunt necesare. Și fac un exercițiu de post, un post din ăsta mai aspru, în care îți pui corpul un pic în ascultare și faci o zi, 2, 3, 10 numai cu apă și îți dai seama că încet intri pe acel mod de conservare și organismul ce face? El se conservă nici gândurile nu le mai primește pe cele care vin să-ți ia energia, să-ți fure energia. Pentru că atunci când ne stresăm, pierdem energie. Și mi-am dat seama după a 5-a, 6-a zi că sunt foarte, foarte liniștit. Cum mi-am dat seama? Eu am un loc în care mă mai duc din când în când acolo în sătucul meu de căsuțe, dimineața când nu am somn la 6, să stau și eu cu mine și cu bunul Dumnezeu, să-i mai spun oful de pe suflet și veneau căprioarele la început. Fugeau la început de mine. Când am intrat în acest post aspru, stăteau și pășteau liniștite. Cred eu că din când în când avem nevoie de un exercițiu de cumințire. Ne dăm seama că mâncarea pe urmă e mai bună, ne gândim la alții care nu au ce mânca și noi avem surplusul nostru. Peste toate astea am mai și citit o carte, îmi scapă autorul, dar titlul cărții este Mic tratat de decreștere senină. De cum? De decreștere senină. E un joc de cuvinte acolo. Tot conceptul de degrowth. Da. Acolo cartea asta m-a luat un pic de urechi și mi-a arătat câte lucruri le cumpărăm fără să ne fie de folos. Ajungem din nou la discuția cu sufletul. Sunt lucruri în viața noastră pe care le avem și nu le folosim. Pe urmă sunt lucruri în viața noastră pe care nu numai că le avem și nu ne folosim, le avem și ne folosesc ele pe noi. Cum ar fi un teren în plus, o mașină cu un motor prea mare dacă ajungem la mașini,
Și ele nu ne vor decât să ne tragă și energia și banii. Atunci, cum facem să scăpăm de aceste lucruri? Mi-am dat seama că e un mare virus astăzi care circulă printre noi, se cheamă lăcomie. Această lăcomie mușcă din mine în fiecare zi. Îmi dau seama că atunci când frământ lutul, mă aseamăn foarte mult cu acel boț de lut pe care l-am smuls de acolo și e plin de impurități. Ce face olarul când îl frământă? Scoate impuritățile afară, ca să fie un lut maleabil. Asta se întâmplă și cu pământul în vieții mele, lutul ăsta. Mai trebuie să iasă de aici prin frământare. Iese afară lăcomie, iese afară slavă deșartă, iese afară mândrie, toți vrem să dăm bine. M-am îmbrăcat frumos, că am venit în podcast, vreau mi-am spălat și părul. Vreau lumea să spună, domnule, e un pic mai tânăr, mi-am aranjat barba, puteam o barbă mai mare. Deci avem grijă de imagine și câteodată când avem eu cred că e și o formă de respect față de cei care se uită. Așa e. Dacă acest lucru nu merge până acolo încât să nu mai fim mulțumiți cu aspectul nostru. Pentru că totul e vorba mai mult de arhitectura interioară, nu de cea exterioară. Și câteodată, dacă arhitectura interioară nu este bine, îți vei da seama că ajungem să ne punem și noi bărbații tot felul de chestii, să nu se mai vadă riturile. Da, mă rog. Da. Vopsitul de păr la bărbați mi se pare o chestie. Nu discut că nu vreau să-i supăr pe cei care se uită la noi. Și mie mi se pare că nu-i se stă unui bărbat să fie vopsit. Da. Împor cu mândrie. Am și o cămașă mai bună asta, să știți. Am vrut să zic că ești foarte elegant, știi? Și n-am știut care e protocolul să-mi fi luat și o cămașă din asta. Dar pe mine așa mă percepe lumea, știi? Sunteți foarte bine. Mulțumesc. Cu toate astea aveți foc. Aveți foc, că nu sunteți un om domol. Cam o boală care mi-au depistat-o medici, apropo de am ADHD. N-am înțeles care-i treaba și îmi dau seama că tot timpul trebuie să fac anumite lucruri. Dar când am descoperit-o târziu, prietenii îmi spuneam, noi știam de mult. Așa că dacă o să pierd firul discuției, să știți că de acolo mi se trage. Cu toate astea, e natural. Ați căutat echilibru? Nu l-am găsit, dar îl caut în continuare. În urmă, ce-ar fi viața dacă n-ar fi o căutare, nu? Exact. Dar sunteți totuși mai mulțumit în căutarea asta? Sunt mulțumit atâta timp cât eu caut. Și n-am niciun motiv să spun că sunt mai bun sau mai sfânt. Sunt un păcătos, sunt un om normal, căruia îi mai vin gânduri pe adresa veche, nu știu cum să le curețe. Caut în fiecare zi să fiu acolo pe cale. Am văzut un film genial, care nu o să-l vedeți pe YouTube, călugărul care l-a prezentat la noi acolo în Baia Spre pe un ecran foarte mare, a venit din Athos, un călugăr care vorbea rusește și merge cu acest film în cârcă. Filmul se cheamă Unde ești, Adame? Și filmul începe foarte interesant cu un câine de ambele picioare din spate paralizat și se trage după stăpân și cade și apare niște trepte care cineva îl mai ajută. Și pe tot parcursul filmului m-am gândit la imaginea asta și la sfârșit mi-am dat seama că acel câine sunt eu. E atât de bun filmul, genial. Dacă o să aveți o ocazia să vă dau numărul, să-l vedeți, să vină să fac o proiecție, în timp ce rula filmul, el se ruga și stăteam acolo lângă foc afară și trăiam acele momente și tot filmul este despre neputințele călugărilor. Nu este un film care să-i prezinte pe acei călugări ca fiind wow, în mănăstire sfinți, le prezintă neputințele, dar la sfârșit ei spun, Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine păcătosul. Această rugăciune vreau să mă însoțească toată viața. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește pe Dan Leș păcătosul. Ăsta sunt. Și filmul, pe urmă îți dai seama că Adam asta n-a știut să facă. În toată această căutare a lui Dumnezeu, când Dumnezeu vine să vorbească cu el, să se joace mai degrabă. Mă duc acasă și nepoții mei mai fac câte o boacă, așa cum ți-aduce aminte când erai copil. Și mă uit pe sub masă, unde ești Ana, unde ești Nina, unde ești Filip, îi caut să mă joc cu ei, să-i îmbrățișez. Adam n-a știut să profite de această căutare. Când a zis Dumnezeu, unde ești, Adame? Ba mai mult, Adam vine și spune, femeia pe care tu mi-ai dat-o, îl învinovățește pe Dumnezeu și nu-și cere iertare. N-am mai fi avut acum acest păcat adamic pe care îl purtăm în carnea noastră, această carne care își cere drepturile în fiecare zi. Și își cere din ce în ce mai mult, că dacă îi dai astăzi un pahar de alcool, mâine trebuie 2. Dacă îi dai prea multă mâncare, să știți că noi suntem concepuți să facem față mult mai bine la foame decât la prea multă mâncare. Și noi abuzăm, că spunem avem confort, ne-am creat un confort și o să vezi că lumea caută acest confort
să ajungă la un moment dat să nu mai muncească, ci să stea, să profite. Asta ni se promite mai nou, că vom ajunge să nu mai muncim. Va fi cea mai mare blestem pentru omenire. Munca, ci că va fi opțională. Da. Eu sper să nu ajung acele zile sau sper să nu mă îngrădească într-atât de tare încât să nu mai pot să-mi sap ogorul și să nu mai pot să cumpăr acele produse de la altcineva care a muncit cu mâinile lui. Exact. Cu acele mâini crăpate, cât o țară vine și îți aduce acele roșii bune pe masă. Și eu am opțiunea să împing un coș prin dinozaurii ăștia mari pe care nici nu vreau să le dau numele ca să le fac reclamă și să cumpăr produse care la noi în țară nu sunt. Și tot mă repet acum, lumea știe. Bine, dar cum face să aducem în marele oraș mâncarea bună de acolo? Greșeala a fost când noi am părăsit acele mici comunități și ne-am dus la oraș. Ne întoarcem acolo? Măi, eu sunt acolo, eu nu știu cum trăiți voi aici, sincer. Adică știu că mai vin din când în când și uite, stau pe aici și îmi dau seama că mă obosește agitația. Vă hrăniți din bunăstare asta de aici, totuși? Mă hrănesc, trebuie să spun că sunt foarte bine plătit ca să fiu acum aici la un eveniment, la un spectacol și am mai multe, numere în care să joc. E un concept ceea ce fac oamenii ăștia aici și vreau să-i amintesc că sunt niște oameni hăruiți de Dumnezeu. Evenimentul se desfășoară la Casa Vintilă Brătianu. E o doamnă cu suflet mare, foarte modestă, care a înțeles că pruncul Hristos poate să ajungă în inimile oamenilor și sub o altă formă, conceptuală. Lucrăm cu un regizor foarte bun, un regizor care face operație pe cor deschis cu acele imagini. Imagini, nu vreau să vă dezvolt foarte multe, cu toate că biletele s-au vândut de mult, ne gândim să mai facem un spectacol să fie lumea mulțumită. Imagini care te duc acolo la ancestral, la acel cordon umbilical direct de la Dumnezeu, urmat, dacă îl urmezi din beciurile casei și până ajungi în tot felul de ipostaze care nu fac nimic altceva decât să-ți afâne sufletul și odată cu sufletul afânat să te duci în prezența acelor colinzi, când Mântuitorul Hristos îți bate la poartă și spune lasă-mă să intru. Aici greșim noi foarte mult, că nu-i dăm voie Mântuitorului Hristos să intre în inima noastră ca să fim bucuroși, că vorbim de acea bucurie, de acea stare. Acele stări de care vorbim, făcând bani, nu o să fie niciodată împlinite dacă nu locuiește dumnezeirea în această carcasă de lut. Și în conceptul care l-am făcut eu, sunt foarte multe vase, toate cu găuri, prin care la un moment dat va ieși lumina. Prin neputințele noastre strălucește Domnul Hristos. Dacă spunem această rugăciune, Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine, păcătosul. Dar și un orășean poate să spună chestia asta? Îi doresc, sunt preoți duhovnici aici în București, foarte, foarte apropiați. Eu nu spun lucrul ăsta, nu vin să fac o comparație. Eu spun că eu trăiesc ca un răsfățat în căucul palmei lui Dumnezeu în Maramureș. O să întăresc chestia asta. Nu doar că sunteți răsfățat, vă bucurați de fructele orașului, într-un fel sau altul, că orașul vă trage aici pentru că are nevoie să se împământeze puțin cu dumneavoastră, dar pe de altă parte vă împărtășesc, e adevărat, cu toți avem un gol pe care încercăm să-l umplem cu obiecte. Și nouă asta ne scapă că golul ăla nu poate fi umplut cu obiecte, pentru că gaura aia este fără fund, dacă nu și să o umpli cu altceva decât cu obiecte. E ca un puzzle și are o formă interesantă. Forma aia numai Dumnezeu are. Da, bănuții pe care îi mai fac pe la expoziție, acum de curând am venit de la Bruxelles, tot așa cu o expoziție și le-am colindat pe cei din diaspora atât de setoși după România. Mi-am dat seama că nici alegările astea nu mi-s prea bune, dar acum, fiind mai liber, mai vreau și eu să ies, să mai văd lumea, să văd unde mă aflu. Și sunt curios, îmi place să călătoresc. Am fost și în Coreea de Sud, am fost invitat de o companie mare, s-au gândit ei să iau un sălbatic din Maramureș cu barbă, care face oale încă într-un fel foarte vechi, să le fac reclamă la un cuptor cu microunde. Vedeți cât umor are Dumnezeu, eu care sunt împotriva tehnologiei. Când a venit această ofertă, nici n-am băgat-o în seamă câteva zile și îmi spune soția mea, măi, hai să încerci, că LG e o companie mare, cum să nu mergi să faci un film pentru ei? Și m-am lăsat prins în această provocare, nu știam cum să îmi negociez onorariu, am întrebat pe aici pe la București, am prieteni aici la București, pot să o amintesc pe Laura Cosoi cu soțul ei Cosmin, au 4 fete extraordinare pe care toate le-au botezat. Să rămână Laura, te pup. Să rămână Laura. Le-au botezat în Maramureș, că au înțeles ce înseamnă un strop de autenticitate în sufletul copilor și le crește extraordinar de frumos. Are și o vorbă, eu te-am făcut, eu te iubesc.
și a schimbat un pic cursul ăsta românului. Eu te-am făcut, eu te salvez, mai Eu sunt. te salvez, mai sunt. Dar uite, și uite așa am vorbit cu ea, am zis cât să fie onorariu, vorbesc cu Corneliu Ulici, care este actor, toți mi-au spus undeva până la vreo 2.000-2.500 de euro și soția mea e un fel de femeie de biserică și zice, mai nu-i frumos dacă mă lasă să vin și eu cu tine 2 săptămâni la oamenii ăștia să le cerem bani. Și a scris, avem tot ce ne trebuie aici, noi facem din plăcere lucrul ăsta, venim să avem o experiență, cât considerați dumneavoastră? Și au considerat 25.000 de euro pentru 3 zile de filmări. Nu vreau să scot în evidență banii, pentru că mai târziu ea mi-a făcut mie un test destul de greu. După ce am ajuns acolo și am filmat și am lucrat cu ei și au ieșit bine filmările și am apărut pe sticlă și vezi, uite, mândria vine așa să-și ceară drepturile. S-a dat în Coreea chestia aia? Peste tot în lume. Și m-am dus în aeroport în America, eu m-am dus nevaccinat acolo și aveam mare emoții că o să în timpul pandemiei, am trecut cu greu de porțile din München, Ungaria și toți îmi spuneau, nu te duce că te scoate din aeroport afară. Când mă apropiam acolo să-mi verifice, mă rog, s-a uitat ei pe la mine și mi-a zis actor. Și nu înțelegeam cum, băi, înțeleg că mă cunoaște lumea la București, mă mai duc încoace încolo în țară, dar aici, și ca să-mi dau seama că acea reclamă mergea permanent în aeroport. Știi? Și a făcut un selfie cu mine și am trecut mai departe. Asta așa, ca să vă desfețez frunțile. Vin de acolo acasă și... Unii ca noi n-au scăpat. Noi ne-am vaccinat ca să intrăm acolo. N-am nimic cu vaccinații și nu vreau acum să pornesc o discuție și un război pe tema asta, dar am simțit eu personal că corpul meu nu cere să fie vaccinat. Vă înțeleg. Și vă respect decizia. Dar mi-am luat o freză și de la prieteni și peste tot. Știi? Și... Cum să zic? Noastră a supraviețuit să spuneți povestea. Sunt alții care nu s-au vaccinat și nu au supraviețuit să zică povestea că ei nu s-au vaccinat. Asta e altă poveste. Dar mă întorc la discuția de mai devreme. Mă uit la dumneavoastră, vă ascult și recunosc că nu neapărat ritmul, că aveți un ritm un pic... Asta e încă puținele podcasturi care nu pot fi urmărite pe 2X. Sunt mulți oameni care ascultă pe repede, nu doar că suntem ocupați pe aici, dar nu mai avem nici răbdare. Eu sunt unul dintre ei care ascultă interviuri, podcasturi pe viteză mai mare. La ritmul meu și al dumneavoastră n-au nicio șansă. Dar în rest, vorba, pelul și inteligența peste medie o recunosc de la Atos. Și sunt sigur, de fapt nu, o las pe dumneavoastră să-mi ziceți. Ați fost la Atos, mă gândesc. Nu sunt încă pregătit. Mă voi duce. Am avut mai multe oferte și chemări. Sper anul ăsta care vine să mă duc. Spre rușinea mea o spun, dar aștept cu nerăbdare. Poate vorbim după. Eu cred că acolo trebuie să fiu pregătit să ajung. Nu o să mă duc doar să bifez. Am fost la Ierusalim de 7 ori. Nu e nimeni pregătit, vă spun. Da. Mergeți cu încredere. Sunt tare curios cu ce vă întoarceți. Pentru că s-ar putea să vă simțiți acasă acolo. Mi-e frică de Atos să nu cumva să rămân acolo. Sunt atât de puternice trăirile uneori când te apropii de Dumnezeu, încât îți vine să dai bir cu fugiții, să spui gata. De ce vă e teamă să ajungeți la destinație? Mi-e teamă, mai am o misiune aici, de fapt nu una, încă vreo 4-5, cum ar fi nepoții mei, copiii, soția, și mai mult de atât vreau să termin acest proiect care mi l-am pus în cârcă, cu acești oameni frumoși care au înțeles despre ce e vorba, să creăm acel sătuc, un cătun, refăcut cu case cum au fost atunci, am câteva materiale filmate și pe TVR și pe televiziune, pe Canal Arte și așa mai departe, în care oamenii care vor dori din când în când să vină, să lase telefonul deoparte 3, 4, 5 zile, o săptămână, să recreăm un moment cum s-a trăit acum 80 de ani, cu joc la șură, cu mâncare organică, cu o pâine făcută în cuptor, pe care o scoți afară aburind și o frângi și pe urmă încingi în ulei prisat la rece, de la locurile alea noastre. Și mă gândesc că aceste proiecte mai vreau să le termin. Dar este foarte tentantă oferta asta și când mă mai duc la duhovnic să mă spovedesc, el stă undeva în munți și pentru orice problemă care o duc, el mă ia în brațe și plânge. Și n-are nevoie nici de bani, îi mai duc mâncare și din mâncarea aia își iau bucățică și îi zice, du-o la numărul 70 și nu știu cât acolo, în Lăpușul Românesc, că este o bătrână care are mai mare nevoie de mine. În acești sfinți eu încă mai cred. Și sfinții în Maramureș s-au deghizat în pensionari, s-au deghizat în acele femei care așteaptă să meargă la liturghie duminica și chiar dacă merg cu tălpile alea murdare de pământ în fața icoanei și spun această rugăciune, Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine, toți sfinți rămân. Noi nu-i mai vedem, pentru că avem un set de valori deja prea mari, dar ei viețuiesc printre noi, sunt lângă noi.
și trăiesc cu atât de puține lucruri, mai simt nevoia să mă duc să-i văd acolo în mediul lor și am intrat în casă la o femeie care aproape că n-avea nimic. Și o întrebam de ce are nevoie să-i cumpăr ceva. Ca un zăpăcit am întrebat-o de mașina de spălat vase, săraca nici n-avea de... Sau vrei să te împaci tu făcând un ajutor? Și îmi spune femeia și îmi spune la sfârșit, n-am nevoie de nimic, am de toate. Aș avea nevoie totuși că mi-e tare greu să mă aplec și m-a spălat pe picioare să mă duc duminică la biserică. Și de multe ori aceste acte de a le face, să renunți la confortul tău o zi și la tabieturile tale, să iei o femeie care nu poate să meargă la biserică, să o pui în mașina ta scumpă, să o duci la biserică, să o aduci din nou acasă, să o cinstești în felul ăsta, eu cred că sunt acte de creștinătate. Sunt mai scumpe decât o mașină de spălat. Sunt mai scumpe decât o mașină de spălat și pentru ea valorează mai mult decât acea mașină sau acel televizor. Da. Banal. Da. Ne întoarcem tot acolo, ne învârtim în jurul credinței. Dar credința fără iubire nu este nimic. Dacă nu există iubire în noi și facem aceste acte doar ca să profităm de ele, pentru că sunt mai multe categorii de credincios, categorii. Dacă îi urmărim, există o categorie care are o relație cu Dumnezeu, merge la biserică de frică. Și vedem în România foarte mulți oameni care mi-e frică să nu mă bată Dumnezeu, la alții le e frică să nu vină ANAF, la alții le e frică să nu-i prindă soția cu amanta, la alții le e frică și tot timpul caută să hrănească această frică, mergând la biserică, împăcându-se cu Dumnezeu de frică. Nici asta nu este rău, pentru că este un început și chiar spune în Sfânta Scriptură, începutul înțelepciunii este frica. Dar o frică sfântă, nu o frică care te macină. Mai este o categorie de credincioși, să le zic așa, negustorii. Și de multe ori mă aflu în această ipostază și mă aflu și în prima și mă aflu și în cealaltă. Negustorii ce fac? Negustorii fac negoți cu Dumnezeu. Îți dau, îmi dai. De atâtea ori am experimentat acest lucru când am făcut o danie, m-am dus la cineva și am făcut un bine, am primit înzecit. Și am început să am o relație cu Dumnezeu bazată pe negustorie. Vedem în jurul nostru, nu vreau să dau nume, oameni care aruncă cu banii, se laudă la televizor că ei au făcut nu știu ce și nu știu cum. Da, încă nu s-au împăcat cu ei. Și în continuare Dumnezeu se prinde în jocul ăsta și îți dă și o să-ți dea. Dar s-ar putea la un moment dat acei bani să nu fie de folos, să nu fie binecuvântați. Și este o categorie, cea mai sfântă categorie, și cu asta trebuia să încep, e acel statut de fiu și fiică, care atunci când eu mă duc acasă, nepoții mei îmi sar în brațe, o veni bunicul, o veni tata, mă iau în brațe, au o relație bazată pe dragoste. Ei nu o să mă întrebe câți bani am în cont sau dacă am o asigurare puternică să mă iubească pentru asta. Ei lor le e dor de mine. Și acest statut de copil înaintea lui Dumnezeu este cel mai bun. Să te duci ca un copil înaintea lui, să nu cauți să-l impresionezi cu nu știu câte vorbe frumoase sau rugăciuni, nici măcar cu banii tăi, pentru că dacă el scoate extrasul CFO, o să vezi că tot pământul e întăbulat pe el, tot ce are, fulgul de nea este tot al lui, respirația asta este tot al lui, faptul că noi suntem diferiți este tot opera lui. Așa că mă las acolo scăldat în iubirea asta lui și eu cred că pe acele tăpșane pe care m-a așezat, parcă netezite cu mâna lui, acele case cu forme organice, îmi dau mai multă libertate și în exprimare și odihnă decât faptul că stau acum la un hotel de 5 stele, foarte bine că stau la un hotel de 5 stele și îmi place și începe să-mi fie frică să nu cumva să-mi placă așa. Ai problema. Ai problema, începe să-mi placă. Prinde. Da, și doamnele alea se comportă foarte frumos dimineața la micul dejun, nu știu cum să mă mai onoreze și zic, bă, dacă începe să-mi placă. Există acea ispită care, lăcomia este foarte perversă. Lăcomia vine cu o formă de îmbrăcat într-o haină care se cheamă hărnicie. Trebuie să faci, trebuie să te duci. Dar pierdem lucruri. Uite, aceste clipe care noi suntem aici sau în altă parte, nu pot să le stau cu soția mea sau cu nepoții mei, care și acum cresc. De ce sunteți aici atunci? Am venit să dau o pată de culoare pe tabloul ăsta numit... Dacă sunteți atât de fericit, dacă e atât de important să stați numai cu nepoții, de ce ați venit azi la podcast? Am vrut să fiu la tine în emisiune, sincer. Am cunoscut oameni ca dumneavoastră. Să răspund foarte sincer. Am cunoscut oameni foarte deștepți, cu inteligență mult peste medie, la Atos, care câștigau bine, erau foarte bine în meseria lor și care i-am întrebat, am mai zis povestea asta la un moment dat, dar varianta scurtă e cam așa. Într-un povărniș, unde nu puteai să intri iarna, era un călugăr român, un călugăr bătrân.
Și l-am întrebat pe călugăr, zici că e poveste, dar eu am văzut-o cu ochii mei. Și l-am întrebat pe călugărul tânăr, am intrat în vorbă cu el, bună, ce faci? Bine, ce făceai înainte? IT. IT pe vremea când erau puțini IT-ști. De ce ai venit aici? Am zis să-L caut pe Dumnezeu. L-ai găsit? Da, l-am găsit. Și eu îl întreb, de ce mai stai? Și zice, după aia am căutat un om. Și l-ai găsit? Și zice, da, l-am găsit, uite-l. Și zic, ok, și atunci de ce mai stai? Și zice, acum învăț greacă, că ăsta e grec. Da. M-am uitat așa la el un pic ciudat și după aia am aflat un pic tot contextul cu el, lăsase o meserie foarte bine plătită acasă, tânăr, a plecat acolo și era la un schit din ăsta, unde biserica stătea pe un părâu. Deci, stăteam în biserică acolo și se auzea o apă care curgea. Și curgea pe dedesubt. Și l-am întrebat, cum poți să stai aici, mai ales iarna, nu ți-i frig? Nu simt. Și n-a fost prima dată când am observat o astfel de situație care, pentru noi de aici, că eu vorbesc toată ziua de tehnologie, de inovație și ce, pentru unul ca mine e ciudat. Și după aia am mai mers o bucată și am întâlnit cu niște oameni care lucrau la un zid de piatră. Zici că vă zic povești acum. Eu acum vă fac un fel de promo pentru a toți, poate vă ce acolo. Mă duc cu siguranță să trăim până atunci și să fie pace în lumea asta. M-am întâlnit cu 3 omuleți care lucrau la un zid de piatră. Deci nu, zici că povestesc fabule. Dar asta eu l-am trăit, l-am văzut cu ochii mei, nu mi le-a povestit cineva. Și era trecut de amiază, de ceva timp. Și oamenii lucrau și păreau foarte odihniți. Erau niște bolovani pe care cărau de colo-colo cu niște roabe, că nu sunt utilaje acolo. Da. La ei și ce faceți? Lucrăm la zidul ăsta. Și zic, da, ați avansat ceva. Zice, nu, abia ne-am apucat săptămâna asta. Voi 3? Da. Și nu sunteți obosiți? Nu, că aici nu simțim oboseală. E o altă energie care vine din afară. Eu nu am întâlnit așa ceva. Adică oamenii ăia nu arătau obosiți. Aveau pasiune pentru ceea ce făceau. Nici măcar. E mai ciudat atât. Deci nu sunt eu ăla care să zică de sufletul din lut. Eu vă zic, eu nu am văzut în viața mea oameni care să care bolovan de colo-colo și după amiaz, după o zi de muncă, să arate de parcă vin din vacanță. Nu erau obosiți. Ăsta e Dumnezeu care ne dă. Scrie în acele cărți sfinte care se citesc ușor și se înțeleg greu că omul va trăi nu numai cu mâncare și așa, orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Dacă primești o încurajare, vezi că de multe ori noi ca și nație atât am fost de frământați că dacă ar trebui să avem un brandul nostru ar trebui să fie suferința. Dar din suferința asta s-au născut multe perle și în continuare parcă am rămas în acel malaxor. Sper să se trezească acei oameni care ne conduc și nici măcar nu-i urăsc, încep să iubesc și să-mi fie câteodată milă de ei că n-au ajuns la cea cumințenie să-și dea seama că semenul lui locuiește Hristos și el când face și dă câte o lege proastă, chiar pe Hristos îl lovește. Dar dacă îi vezi duminică la biserică, sunt credincioși ei. E o formă de credință, bine că îi mai vedem la biserică, că altfel... Unii din ei mai vezi, da. Și sunt și oameni foarte buni, oameni care sunt... n-am venit aici să-i bârfesc, dar ar trebui un pic să ne mai unim, să ne mai apropiem, să ne mai iubim măcar în preajma sărbătorilor. Totuși, părem mai dezbineați ca niciodată. Românii în momentul ăsta nu mai știu dacă să mai aibă încredere în cineva. În ultimele zile îmi scriu oameni care îmi spun că băi, chiar e adevărat că pornește o revoltă? Bă, e făcătură sau nu e făcătură? Adică nu mai are nimeni... Tot tehnologia ne face o farsă aici. Vezi câtă informație vine pe aceste ferestre din altă lume și ne sperie. Dar nu-i de vină biata tehnologie, e vorba de cine ne pune alea pe ecran. Tocmai că, până acum ni le-a pus cineva. Eu am avut o învățătură foarte interesantă de la o femeie bătrână de vreo 74 de ani, că mi-a pus o întrebare care nu pot să o descifrez dacă nu ești liniștit. Mai fac acest exercițiu, probabil că ați auzit și în alte discuții ale mele și interviuri, ca să mă asigur că trăiesc, mă duc un pic, mă desprind de confort, să zic așa, nu de tehnologie, și de tehnologie, pentru că mă duc fără telefon și fără bani. Vreau să văd și am vrut să văd prin acest mod cine sunt eu. Cine sunt eu singur, fără confort, fără nevastă, fără... O săptămână, nu sau cât? Da, am avut și 10 zile când am făcut lucrul ăsta, dar din păcate... Lăsați tot și... La sfârșitul verii, când poamele sunt coapte în pom și încă este căldură și pământul este cald. Și atunci te desprinzi din acel confort, te duci, voi spune la nevastă mea, du-mă și lasă-mă, o să caut un telefon să te chem,
să mă iei de unde sunt și mă plimb efectiv prin sate, fără să-mi pese ce o să fie mâine, ce o să mănânc, ce o să fac. Și când te desprinzi de tehnologia asta, telefon, cel puțin, și oameni care vin să-ți spună lucruri și gânduri, constați că după ce trece, bineînțeles, acel sevraj al confortului, că durează cam 2-3 zile în care vorba aia ai fost obișnuit să te duci acasă, soția să spună supa caldă pe masă, să te întrebi iubitule ce mai vrei, să fii curat, să te odihnești, apare un alt confort, dacă vorbim probabil și de acei oameni călugări care l-au prins, când Dumnezeu deja ți se destăină într-o altă formă, când nu mai ai nevoie de aceste accesorii ca să fii fericit, pentru că noi căutăm fericirea. Și îmi dau seama că e la tot pasul fericirea. Ca să vă dau un exemplu, după ce am ajutat-o pe femeie să-și facă focul la cuptor, mi-a dat și mie un coc de pâine și l-am pus în rucsac și m-am dus. Și stăteam răsumat de o căpiță de fân și mă uitam cum apune soarele. Era după vreo 3-4 zile și mâncam din acel codru de pâine și a căzut și pe jos câteva fărâmituri și am avut timp să observ, ceea ce în mod normal nu avem. A ieșit de la 1 metru un pui de șoarece, a luat o fărâmă de pâine și a fugit cu ea înapoi. Și am zis, ia să văd ce se mai întâmplă. Și am mai ieșit odată. Dar de data asta stătea și mânca cu mine acolo. Mi-am dat seama că pot să-mi iau bucuria de la un șoarece care a intrat în comuniune cu mine. Și am stat și m-am gândit, eu sunt în stare să fac un ochi de șoarece. Și aia îl descoperi pe Dumnezeu într-o altă formă, într-un pui de șoarece care este fericit și este în armonie cu natura și cu locul. Călătorind, am ajuns și la Lelea Florica, despre care o amintesc. Mi-a dat viața peste cap această femeie. După ce m-a invitat în casa ei, i-am aranjat niște lene. Atunci când mi-e foame și nu mai găsesc foame, mă duc în sat și fac voluntariat. Am nevoie să muncesc. Și îl ajut pe Badea Văsălica, puneți pepene în car și el în mod normal te invită la masă. Dar se naște o altă relație. Nu o relație de genul turist, omul de la țară, hai să facem un selfie, m-am dat jos într-o mașină mare, i-am dat 50 de lei să fac un îmbracă-te, hai să facem un selfie și am plecat. E un alt gen de comunicare cu el. Pentru că atunci, după ce ai terminat munca câmpului, te pune la masă cu puținul pe care îl are, acel ștergar alb, și stai la masă privindu-l în ochi. Nu ești în trafic, apeși un buton, comanzi, te duci la un geam, îți iei mâncarea într-o farfurie de polistiren, mănânci ca să câștigi timp, la volan și spui am câștigat timp. La ce îți folosește acest timp câștigat dacă nu te mai respecti să mănânci așa cum mănâncă un creștin? Și stând acolo la masă am descoperit această taină interesantă că acel om a mutat lucrurile de aici. N-a mai avut acele schimburi informaționale doar. El îmi spunea niște vorbe cu tâlc. Și mâncarea nici n-a mai contat, că era o bucată de slănină și o ceapă zdrobită cu pumnul și am avut un par de orincă și am zis, Doamne, ce frumos e. Și am mai scos și un borcan de lapte acru de bivoliță și l-am mâncat. Și am dormit noaptea în podul cu fân și m-am trezit ca un prunc dimineață și am spus, încotro să iau, mă duc încolo sau încolo. Nu mai aveam program. Și după 6-7 zile, când începi să te armonizezi cu natura, primești o energie și o bucurie de neimaginat. Și ajung la această femeie, că nu vreau să pierd firul discuției, care mă invită în casă după ce am aranjat lemne și zice, hai da până în casă că poate e flămând, de dragul ei vorbesc în dialect. Și zic, nu-s flămândele, Florică, dar mi-era foame, dar zice, poate ți-a flămând sufletul. Aici ce vrea să spună cu chestia? Am intrat în casă. Casa ei, teză de doctorat. Fiecare împunsătură însemna ceva. Avea toate firongurile, cum ne zicem noi, cearceafurile, lipideaule, îmtistrite, lucru milioane de împunsături. Și toate le-a făcut de când era fată fecioară. Și zic, Florică, dar cum ți s-o văzut să împungi atâta prin fereastra asta mică, că avea o casă mică cu un geam mic. Zice, prin fereastra asta am văzut lumea 86 de ani. Și mi-a fost bugăt cât am văzut, mi-a fost destul. Dar de ce voi oare acolo la oraș, pe ce ferestre vă uitați? Și ce vedeți? Și am crezut la prima vedere că se referă la termopanele noastre mari. Nu. La ferestrele alea care dăm așa. Și ce vedem prin aceste ferestre? Și ce gânduri ne duc în minte? Și câte, când ne întoarcem la acea discuție cu dezinformarea și oare când e nu tu televizor, nu ce avion, nu mașină, nu s-a dus decât la ea acasă. Și ce ai văzut pe fereastrele, Florica? Și începe să-mi povestească. Uite, Paci trecea Văsălicuța cu cojocul lui nou. Eu cumpărat tată o cojoc nou cu mărți la școală. Și era umătul mare. Și Paci trece. Apoi au rămas mic, l-au dat la frate și a apărut un petic pe cojoc. Că atunci, pe vremea noastră, noi le cârteam, le reparam. Oare voi mai reparați lucruri? Dan Leș mai repar lucrurile? Sau le arunci și le cumperi altele noi?
Uite, noi avem nevoie foarte mare ca și nație să reparăm relațiile între noi. Și înveți de acești oameni cu două clase, foarte multe dacă ai urechi să-i asculți. De aceea îi consider niște sfinți. Și în cele din urmă, scurdez discuția, să nu sărim peste, nu știu cât ți-ai propus să povestim, mă duce la șifonier, cu mâna tremurândă și deschide și mi-arată o rochie de pânză albă de sus până jos. Și cu părul ei alb, parcă era un înger. Și zice, uite-te cu băgare de seamă. Era cusut, și aici sunt foarte multe semne, cusute alb pe alb, ca să nu se smintească. Zic, dar când o să o îmbraci, că e nouă? Aștept ziua aceea cu nerăbdare. O să o îmbrac când o să mă întâlnesc cu mirele meu. Îl așteaptă pe Hristos cu o haină curată albă. Vedeți această teleportare în rai deja. Acea femeie care știa că vine moartea cu bucurie. Deci dacă noi oamenii am înțelege că moartea este cel mai frumos lucru care ni se poate întâmpla în viața asta, n-am mai vrea să trăim pe pământul ăsta. Cu o condiție, să fim împăcați, unul cu altul și în primul rând cu Dumnezeu. Această femeie a prins această taină, fără tehnologie. Și nu sunt împotriva tehnologiei, pentru că așa sunt vremurile. Dar din când în când, nu uitați de această taină a înduhovnicirii, a rugăciunilor care Sfinții Părinți le-au dus pentru noi, ca noi astăzi să putem să stăm la acest microfon. A călugărilor care se roagă prin păduri pentru nația asta de români. Eu cred că ne va salva credința. Noi, în pieptul ăsta, în carcasa asta, în pieptul ăsta de român, bat 3 inimi. Este inima de carne, este inima lui Dumnezeu și este inima tradiției. Dacă una din aceste inimi se oprește, noi avem o mare problemă. Dacă se oprește inima de carne, murim. Dacă se oprește inima lui Dumnezeu din noi, noi facem infart duhovnicesc. Și dacă se oprește inima tradiției, noi nu mai existăm ca și neam. De aceea mă lupt tot timpul, ori mă duc la Bruxelles, că mă întreb, de ce ai fost acolo, de ce vii aici? Să vă arăt că vreau să țin tradiția. Și să le spun tuturor românilor, dragilor, nu lăsați acest lucru din mâini, nu lăsați să ne-l fure. Nu lăsați să importăm din China, nu lăsați peste tot pe la centrele de obiective turistice să se vândă zgărdanele alea și nici măcar să nu ne închisim să dăm jos Made in China de pe ele. Haideți să mai păstrăm această tradiție. Dacă mă întreb cu adevărat care e motivul, de aceea din când în când eu, ca și un ciudățel, să zic așa, mai ies în lume, să vorbesc despre această tradiție. Și apoi Dumnezeu cu mila. V-am ascultat și acum trebuie să vă dau un pic de știință. Dă-mi, fără probleme, că o să vă placă. Uite, mi-ai dat deja aici. V-am dat un pic de tehnologie, da. Fără să vă dați seama, bine, fără să ne dăm seama, dar dumneavoastră faceți empiric ceva ce este de puțin timp în știință. Mai nou, una dintre cele mai bune strategii de a ajuta oamenii să scape de depresie, sindrom post-traumatic și tot felul de suferințe în astea psihice, este expunerea la natură. Dacă scoți oamenii din mediul antropic, adică din oraș, dintre betoane, și îi duci în natură și nu au semnal la telefon, de curent, umblă de sculți, chestii genul ăsta, li se schimbă toată starea și inclusiv chimia creierului. Este deja dovedit științific, li s-au făcut analize înainte și după. Știți cât timp, din experiența noastră, că mi-a zis mai devreme, dar vreau doar să vă zicând încă o dată. După cât timp când plecați în pribegia aia, să-i zicem așa, scurtă, cam după cât timp vă liniștiți? La mine durează cam 3 zile, că Ăla e. 72 de ore. Și în știință. N-am studiat niciodată chestia asta. Este în știință momentul ăsta, este dovedit științific că dacă pleci de acasă, te decuplezi de la mediul antropic încă o dată și te duci în natură, după 72 de ore, creierul tău se reechilibrează, se realiniază la natură. Asta ne ia nouă, oamenii, să ne reajustăm. Nu știu prea multe despre știință, dar știu un lucru pe care îl spune și acel orb la poarta templului, când merge Petru și Ioan și vede un orb care stă pe jos. Și noi suntem orbi de multe ori astăzi. Și îl vindecă. Dar fiți atenți ce e interesant. Acolo, dacă urmărim episodul, spune așa: aur și argint n-am să-ți dau. El cerșea. Dar ce am în numele lui Iisus, ridică-te și... Pardon, acel olog, voiam să vorbesc. Ridică-te și umblă. Și el știe un lucru. Și la fel și orbul Bartimeu. Am fost orb și acum văd. Acel olog de la poarta templului zice, nu știu, nu pot să-mi explic științific ce s-a întâmplat în chimia trupului meu, dar pot să umblu. Deci, la noi încă le mai avem aceste coduri să le accesăm lângă noi, în natură. Și foarte mulți oameni îi văd pe munte și feliciți. Acolo noi suntem la poalele Gutâiului și avem 11.000 de trasee turistice și cu bicicleta.
și văd foarte mulți oameni care, și tineri care ies în natură, le avem să le accesăm. E foarte ciudat că de multe ori această tehnologie de care vorbim ne ține legați și văd mulți oameni care au camera lor, stau în fața unui ecran prea mult. Deci, trebuie să vedem. Cele mai puternice substanțe psihotrope se secretă în interiorul corpului uman. Înțelegeți ce zic? Cele mai puternice, dacă vreți, droguri sau calmante se creează în interiorul corpului uman. Și avem un laborator chimic extraordinar. Chimie, domnule. Și este dovedit chestia asta. Inclusiv asta cu ecranele, noi ne facem dopamină, noi ne drogăm singuri cu dopamină cu ajutorul ecranelor pentru că căutăm un pic de plăcere. Și acum, dacă tot ne-ați zis despre partea asta de natură, de care cred că avem nevoie, nu mai bine facem un booking pentru cărări pe la Polegul Tâiului, ca să ducem oamenii ăștia de aici, cât costă să stau desculți și să mănânc un coduri de pâine ca să văd un șoarece la Baia Sprie. Nu te costă. Avem un proiect la care lucrăm de câțiva ani cu un prieten bun de-a meu, Iulian Văcăreanu, care se cheamă Drumul Binelui, și să atingem și câteva obiective, câteva bisericuțe de lemn și așa. Să pornim din Baia Sprie, mergând pe jos, desculți, să ne oprim undeva la un popas, vreau să-i duc la o stână de oi unde să mănânce nu o să-i spun bulți, că la noi nu se spune așa, se spune balmoș, să mănânce o slănină friptă, să-i duc să vadă acest lucru, să se liniștească lângă focul de tabără, să vadă stelele pe cer. Dar dacă vrea cineva, nu știu, să meargă pe cont propriu, poate să meargă, sigur că poate să meargă. Nu are nevoie de ghidaj. Ziceți-mi câteva sate unde pot să găsesc o bătrânică să mă ajute. După ce ai trecut în Maramureșul istoric, acele case resfriate, peste tot, numai bătrâni o să vezi la munca câmpului. Și te-aș ruga să te oprești în dreptul lor, nu numai să-i saluți, să le dai oamenilor de ajutor, să vezi cât bine îți face ție acest exercițiu, ajutându-l pe acel om. Și el chiar are nevoie, că ei s-au dus feciorii în străinătate. Și agricultura, din păcate, o fac acești bătrâni cu mâinile crăpate. Câți mai avem? Și mai sunt încă acele sate care, dacă cumperi de la un producător local, îl ajuți să țină copilul la școală. Dacă cumperi la un supermarket, îl ajuți pe ăla să-și mai ia un iaht. Hai să alegem odată. Hai să ne trezim, să facem ce trebuie. Cât încă îi mai avem? Dar știți ce e interesant? Că a ieșit o statistică. Am avut un invitat aici care mi-a povestit, pe Iancu Huda, care mi-a zis că, nu o să vină să credeți, dar hipermarketurile operează cu marje foarte mici de profit. Nu? Nici nu reușesc să înmulțească mulți bani. Deci, până la urmă, nu e fericire nici acolo. Nu e, și mai sunt și produse românești pe rafturile noastre. Da, puține. Dar apropo de chestia asta, că ați zis de Maramureșul istoric, puțină lume știe că Maramureșul istoric este o bucată din țara asta care, de la un capăt la altul, e mai mare decât vreo 3-4 județe la un loc. Și cât avem în Ucraina, dacă știi, încolo, ca mare parte din el în Ucraina. Maramureșul e încă un tărâm uitat de lume și e bine că am rămas mai înapoiați, așa că încă mai e. Dar ușor, dacă nu avem grijă, se duce mirajul ăla. Că am asfaltat străzile, uităm să ne ducem pe jos, pe ulițe, cu piciorul și mergem cu jeepurile și ne grăbim câteodată și deranjăm căței, ATV-urile. Mie mi-e frică un pic de turismul ăsta de masă și caut să le spun oamenilor, chiar dacă Brebu este la mare căutare, dacă nu se opresc cu publicitatea, s-ar putea să devină un mare chici acolo. Am văzut asta. Da. Am văzut asta și pot să confirm, e trist. Și am mai vorbit cu oameni de acolo, din zona, ce încercați dumneavoastră să faceți, ce mai e la Brebu, mi-e și frică să spun că dacă spun, poate începe să devină adevărat. Nu trebuie să devină adevărat, dar trebuie să luăm măsuri. Avem parte de un prefect extraordinar de deștept. Așa este. Care a spus așa: domnule, eu vreau pe oamenii ăia din Breb, îl pomenesc aici că e și un prieten al meu, Florian Sălăjan, care omul ăsta e făcut așa din bardă, dar este drept. Da. Este neaplecat. Și a spus, uite, vrem să facem mașinile să meargă până în capătul satului, acolo să le lasă, să ia... Ca la Viscri. Exact. Să te urci, domnule, într-o căruță cu cai sau cu ăsta, să te plimbe prin sat, să mergi cu minte pe acolo, să nu-i deranjezi pe bieții oameni, că nu toți au afaceri cu turismul. Și n-am eu nicio vină să stau la mine în bătătură și să-mi treacă vum mașini și să facă praf și așa mai departe. Sunt lucruri care se pot reabilita. Și trebuie să ne gândim să învățăm de la alte orașe. Eu am fost și în Franța, am fost și în alte lucruri. Aceste centre, să le zic așa, de filoane de autenticitate, trebuie protejate. Noi, meșterii, nu avem o protecție la ora actuală în fața marilor producători. Dacă o femeie din Maramureșul istoric coastă 2-3 ieri pe o cămașă, lângă ea pe tărabă mai sunt încă
10 cămăși făcute de o mașinărie cu comandă numerică. Dar asta e bine. Nu știi știi de cât ce? de bine. Hai să Omul vă nu zic. este informat și el cumpără ieftin și mult. Hai să zicem pe șleau. Am fost la dumneavoastră la Casa Olarului. Așa. Cât e o ceașcă de cafea? Păi ceștile de cafea le face Nora. E 50 de lei. Atât am dat și eu. Da. Și beau cafea din ea în fiecare zi. Mulțumesc. N-am venit să-mi fac reclamă aici, dar e foarte important că tu de fapt n-ai cumpărat numai o ceașcă de cafea acolo. Ai cumpărat și un concept, ai cumpărat și o poveste, ai cumpărat și un lut care e contopit cu strămoșii noștri. Și lutul ăla nu e perfect, e un pic zgrunțuros, nu e nici drept, e un pic strâmb. Da? Are urma de deget de olar pe el și mai are și o floricică frumoasă pusă acolo și nu este nici vopsită așa cu mare dichis, n-are niciun smalț de lux și cu toate astea beau cafea în fiecare zi din el. Nu fac chestia asta ca să vă laud, pur și simplu, dintre toate ceștile mele, asta e cea mai frumoasă pentru că e cea mai urâtă. Mulțumesc. Urâtă în sensul de imperfectă. Cum de altfel și noi suntem. Acum, după ce am învățat... Am zis greșit că e urâtă. E imperfectă. Am înțeles, dar să înțeleagă și privitorii noștri. Noi, ca și oameni, suntem tocmai imperfecțiunile astea ne fac frumoși. Diferențele între noi. Da. Mi-e dor să fac oale pe roata de picior și să fiu un pic mai strâmbe. Parcă atât de mult am muncit, că am făcut tone de lut, încât îmi ies prea perfecte. Și îmi doresc acum să le fac un pic mai imperfecte. O merge mâna aia, vai, Doamne. Mâna asta e o altă care atâta... Mi-a luat mâinile. Încerc să-ți dau bucata aia de filmare, Vlad, să o pui. Mi-a luat mâinile și nu știu când mi-a ieșit aia din bolul ăla din mână. Da, eu cred că acolo, în spațiul meu unde mă joc, există și un mare secret pe care vreau să-l spun celor care lucrează cu mâinile. Există acea inspirație care ți-o dă Dumnezeu și dacă depinzi de el, eu am o deviză. La sfârșitul zilei, acel boss de lucru care a intrat în atelier trebuie să iasă transformat. Dar primul la care îl arăt acel vas este Dumnezeu. Și știu că sunt responsabil să-l fac cu bucurie, să nu-l fac pe bandă. De aceea nu iau comenzi, nu mai fac vase de utilitare pentru restaurante, că mi-am rupt cârca și încheieturile cu atâtea. O să fac numai din plăcere ceea ce fac. Acum, vă spun, mi s-a făcut reclamă, nu știu cum am ajuns aici, câteodată aici mă refer la faptul că te duci pe stradă și oamenii te cunoște, salută și știu că ești un olar vestit, dar sunt mult alți olari buni care n-au fost descoperiți, care s-au mulțumit doar cu simplitatea, să vândă 5 oale să le ajungă. Eu mi-am dorit să... Mai trebuia unul cu ADHD dintre ei care să iasă un pic în față. Da. Și acum, dacă tot am ajuns aici... Dacă ADHD, ne putem să-i spunem hard, dacă vreți. Mă rog, ceea ce vreau să fiu de folos pentru acești oameni, dacă se poate și dacă cei de la guvernare... Ce să facă guvernarea? N-avem să ne ajute. Ne descurcăm noi. Păi ne descurcăm, dacă ei nu dau o lege în care eu să am un semn pe produsul meu, că este autentic 100% românesc. Semnul dumneavoastră, știți care e? Că nu e perfect. Eu să vă spun, nu vă mai stresați. Nu-i perfect, dar vin... Îmbrățișați chestia asta și spuneți-le oamenilor, vrei perfect? Nu avem. Dar eu nu mă refer la mine. Mi se pare cel mai bun eu slogan. Trăiesc. Dar ce mă fac cu acele femei care vând la cimitirul Vesel și lângă ele sunt tot felul de chiciuri aduse? Ce mă fac cu acei bătrâni care încă mai cioplesc cu mâna și mai fac o cruce de aia frumoasă și vine o drăcărie de mașinărie care a băgat-o într-un CNC și s-a făcut-o rapid și o dă de 10 ori mai ieftină? Eu vreau atâta. Cine vrea de 10 ori mai ieftin, să o ia pe aia de 10 ori mai ieftină și atâta merită. Bun, dar cum ar fi să informăm pe acei turiști care vin că există un semn, cu mare Nike, cu mare Urdaci. Aveți un semn? Uite, nodul Dacic, să dau un exemplu. Așa. Pe care să fie pe fiecare produs făcut în Maramureș. Așa. Sau, mă rog, în România... România... ce nu faceți dumneavoastră? Am o asociație și mă gândesc. Aceste semne să fie date celor care cu adevărat fac românește și oamenii care vor veni la acele puncte de informare turistică să spună, uite, domnule Pliantu, aici, când vezi semnul ăsta, să știi că e 100% făcut manual, chiar dacă e mai scump. Cu asta aș vrea să-i ajut și să-i sprijin. Acum o să fac ceva care s-ar putea să fie un pic la limita legii. Spune. Se vede. Dar în loc să stați după guvern, împărțiți ștampila pe la cei care chiar fac de mână și când apare unul cu ștampila și nu-i din asociație, știți ce aveți de făcut. E atât de simplu că Maramureșul știe ce are de făcut când e treabă. Acum știi cum, la Maramureș nu o să poți niciodată să-i pui căspăsul să nu mai facă o horincă în casă, să tai un purcel. Dimpotrivă, da. Este natura noastră, noi trăim acolo, parcă e un stat în stat. Dacă ne-au auzit domnii de la guvern și careva o să aducă emisiunea, eu nu-i cunosc pe toți și n-am intrările și pârghile să ajung acolo. N-are nimeni. Dar eu o să-mi fac
o listă cu care am putea fi ajutați noi meșterii, cum sunt și în alte țări civilizate, că suntem talpa țării, domnule, noi suntem atât de mult acolo în Maramureșul ăla, încât pământul sub tălpile noastre încă era fierbinte când Dumnezeu ne-a așezat acolo. Așa s-a inventat tropotita. Vreau să spun că Dan Puric a venit și a stat la mine câteva zile în casă și a învățat să tropotească de la grupul Iza. Și mi-a plăcut acest aspect. Un coregraf atât de bun, un actor. Nu ne mai e așa drag Dan Puric, că a început să mai zică și prostii. Eu când zic Dan Puric, zic îl iubesc foarte mult pe Dumnezeu din el. E Dumnezeu cu siguranță și în Dan Puric, dar mai există și altceva decât Dumnezeu acolo. Nu vreau să aflu. Bun, eu m-am dus la faptul că a venit un coregraf să învețe să tropotească tropotita din Maramureș. Și mă mai laud cu ceva, și am și filmare, să vină de la capătul lumii, să trimită Will Smith, o echipă de oameni să stea la mine 2 săptămâni. Pentru ce? Să filmăm împreună, fac un documentar despre cele mai frumoase mirosuri din lume. Și România, care credeți că este mirosul specific? Iarba cosită manual. Și am cosit 1 hectar de teren până mi s-au umflat pălmile și ne bucuram acolo cu ei împreună că se bucură de aspectul ăsta. 1 hectar? Bine, am cosit aproape 1 hectar cu toți care am avut ca să ia imagini. Nu ne putem juca, că mai vin ăștia la ProTV, hai domnule, pică lumina, dăm, scrie aici mai repede că am plecat, ne spălăm pe mâini. Nu, aici n-am trișat. Dacă am zis, au zis că vreau să mă vadă transpirat, cum curge transpirația de pe mine, și atunci să beau apă din ulcior de luci, să încurgă apa pe piept. Asta trebuie să fie exact așa, nu să mimăm. Și am lucrat cu ei împreună și mi-am dat seama la ce nivel lucrează și vin de acolo să fac un documentar despre Maramureșul meu și noi, de multe ori care suntem aici la guvernare, nu-i băgăm în seamă pe acești oameni. La asta mă refer. Eu asta vă zic, nu mai stați după guvern, n-aveți nevoie. Uitați, ce facem noi Eu acum? nu mai am nevoie, dar oamenii aceia mai au nevoie. Mai au nevoie să fie scutiți de acele taxe, să-i lași să intre în gospodărie fără să-l obligi să-și pună gresie în baie, să-i lași, domnule, să vândă un lapte de vacă și să nu-l cauți în păr că are sau nu are gresie în graș. Haideți să ocolim sistemul ăsta, vă propun eu o variantă. Ocolim, că nu vreau să intru aici, că e un țepuș care mă împunge în suflet și trebuie să-l spun. Dar trecem peste el. Chiar dacă voi rămâne un ciudat în fața acelui tăvălug numit consumerism, știu că mă va strivi la un moment dat. Da. Văd că vine din ce în ce mai mare. Dar voi muri drept. Voi muri în picioare. Voi muri cu fruntea sus, pentru că eu atunci când mi-am pus clopul de maramureșan, aici, pe cap, mic, eu n-am voie să mă plec să-mi cadă clopul în țărână. Eu trebuie să stau cu pieptul așa. Nu vreau să fac politică. Nu mi-e frică numai de bunul Dumnezeu, că îmi poate lua darul ăsta din mine. Dacă ei vor să ni-l ia, Cine vrea să vă ia ceva? Uite, faptul că se tot pun la cale niște legi care vin de unde vin, mă sperie un pic. Dar nu intrăm pe tărâmul ăsta, că mai bine, îmi prind urechile. Vă propun eu așadar o variantă pentru Maramureș. Da. Am o soluție pentru Maramureș, nu mă votați, că nu candidez, dar am stat de vorbă și cu domnul prefect, am fost și am văzut inclusiv la Casa Pașcu. Da, frumos. Deci suntem prieteni, sigur că da. Face cam aceeași treabă cu noastră, dar cu un pic de turism un pic mai intensiv pentru mai mulți oameni. Da, fac mâncare bună, curge părâul pe acolo prin curte. Frumos. Au restaurat și ei niște case acolo, da. Era cât pe să ajung și eu la Casa Pașcu, n-a fost să fie, dar am fost și am mâncat acolo cu Dan. Și încurajez pe oricine să meargă și să vadă Maramureș așa cum este. Dacă vrei să te cazezi, să-ți facă cineva de mâncare, mergi la Casa Pașcu. Dacă vrei să te duci doar să faci pelerinaj, mergi la Casa Olarului. Sau dacă vrei să faci cu adevărat pelerinaj, ia-o la picior și vezi unde te oprești. Da. Și s-ar putea să găsești o măicuță bătrână care să te lasă să dormi în fân. Sau poate nici n-ai nevoie. Dar mare grijă să nu te întâlnești cu ursul. Că nu e să ne speriem cu urșii ăștia aduși. Dar vă luați ceva în buzunar, o capsă, ceva, dacă vă întâlniți cu ursul? Acum tot auzind tot felul de știri mai iau, dar spre rușinea mea în ultimii 2 ani n-am mai făcut exercițiul ăsta. Eu vă recomand să vă luați. O să-mi iau, să zic așa. M-am întâlnit cu ursul mai jos decât mă așteptam pe Măgură la mine la Codlea. Ne-am întâlnit și eu cu soția mea și cu fiul meu cel mic când am urcat din partea cealaltă de Gutâi, din Cavnic, și eu am văzut urmele, n-am vrut să-i speriu și la un moment dat 2 danezi fugeau deja, că venea ursoaica care n-a intrat în hibernare, dar am încercat să ne păstrăm calmul și să fim normali. Sper că nu mă voi întâlni sau dacă mă voi întâlni, să dau mâna cu el și să-l salut cel mai bun casă. Dar chiar și așa, vara e ceva de mâncare prin pădure și iese mai greu. Plin de afine. E plin de afine. Mai ales acolo. Vai de mine. E raiul pe pământ. Începând de la afine, mere în pom, toată lumea te lasă să iei, prune coapte, merișor de pădure, zmeură.
Poți să trăiești, poți să trăiești chiar și fără mâncare și cu apa care curge în râu, că e o apă vie, sănătoasă. Dar când ți-e foarte foame, îți spun eu, du-te în sat, pune mâna un pic la lucru, să vezi ce bine îți face, la fân, la strâns fânul, să vezi că acel om te cheamă la masă. Oamenii din Maramureș te cheamă la masă și te pun la masă chiar dacă nu lucrezi. Am venit în București și am dat un telefon să-l salut pe prietenul meu, Tan Nicolai, și o zis, Badi, ești în Maramureș, cu ce pot să fiu de folos? Și vine acum să ne aducă 200 de prăjituri cu mere, făcute cu untură de casă și toate acolo la casa Brăteanu, Vitilă Brăteanu. Dom'le, noi suntem deja o forță, dacă noi ne păstrăm această omenie. Păi vedeți că o rezolvăm? Deci, îi încurajăm pe oamenii care se uită, că sunt deștepți. Mulți dintre ei sunt bărbați. Marea majoritate, 35-40 plus, și cred că stau ei se gândesc ce aș putea să mai fac eu cu viața mea la vară. Și eu sunt unul din ăla care mă gândesc, și în ultima vreme am făcut-o, am luat-o pe coclauri. Am luat-o, putem să zicem pelerinaj, putem să zicem drumeție, putem să zicem hike, putem să zicem cum vrem. Exact. Mie îmi place totuși cu echipament, nu o să mă duc desculț. Foarte bine, sigur că da. Bine, acum vorbesc când e cazul, nu e cazul totdeauna. Dar sunt locuri unde, da, într-adevăr, te poți descălța și să faci să te scalzi un pic într-un părău, s-ar putea să fie o chestie faină la vară. Așa că dacă vreți la vară, luați un pic Maramureș istoric, în care mai mult de 100 de kilometri te luăm un cap la altul. Vin tot mai mult și acum am fost într-o emisiune la cineva și mi-a spus, domnule, vrem să facem o tabără acolo, să gătim așa niște mâncări autentice, sănătoase. Vine și cu domnul Oreste și mai mulți. Avem iarna, acum părem ciudați așa, cineva care vine și ne inițiază să intrăm în apă cu gheață și am devenit dependent de această terapie. E un tip care, pe proiectul lui este Zohal, Ștefan de aici de la București, a fost ucenicul lui Wim Hof și iarna când este gheață acolo pe lac, tăiem cu drujba și în fiecare dimineață eu mă duc și stau un pic în gheață. Da. Și vă place? Îmi place foarte mult. Nu, mi-e cald, nu mai răcesc, nu mai am nevoie de medicamente, am luat-o ca o terapie. Bineînțeles, controlat, cu doctori, o devine deja așa un obicei. Se mută în Maramureș acolo, cu foarte mulți oameni vin și acum vor să vină în iarna asta să facem un festival. Nu vrem să scoatem în evidență grozăviile noastre pe care le facem. Dar nu e o grozăvie, e știință deja. E știință, dar îmi prinde foarte bine. Avem la îndemână plante medicinale. De ce să nu le folosim? De ce să nu integrăm în meniul nostru? Dacă bem un vin, să-l amestecăm cu niște plante amare. Să vedem ce bine ne face în organism. Am mâncat o înghețată la un moment dat de fân. Poate facem niște înghețată de fân din Maramureș. N-am mâncat, dar să știi că mi-ai dat o idee bună, să vedem. Eu sunt convins că doamna face. Dacă îi dăm temă de casă. Sigur, da. Ce pot eu să fac acolo când vin oamenii la mine pe acel tărâm, la Casa Olarului, e să-i duc un pic în lumea asta a jocului. Eu nu îi promit la nimeni că într-o săptămână pot să-l înveț să olărească, cu toate că am niște elevi extraordinari care acum deja mai predau lecții pe aici prin București și prin Timișoara și în alte părți. Dar să se joace, să-și lase mâinile să creeze. Că e nevoie să mai facem lucru cu mâinile. Și seara să stăm la foc, să spunem povești, să mâncăm sănătos. Și după o săptămână, când se duc ei cu vasele făcute de mâna lor acasă, au o împlinire sufletească. Nu sunt chemat decât să le afân sufletul. Și atunci când va veni acea sămânță a inspirației dată de Dumnezeu, pe acel tărâm afânat să încolțească credință, să încolțească talentul, să încolțească inspirația și ei, cu mâinile lor, vor face mai mult decât să stea în fața unui ecran, își vor lua copiii, că deja am cazuri care și-au cumpărat o roată de $1, se joacă acasă, și băi, petrecem timp împreună. Sunt cu soția și sunt cu copilul. Ne jucăm toți la roată. Și am uitat să mai stăm acolo să mai dăm imagini. E bună tehnologia, da, să avem grijă să nu ne ocupe prea mult timp și să ne uităm la tot felul de bazaconii care nu ne sunt de folos. Mai stăm unii cu alții, privindu-ne în ochi. Că până la urmă, lucrurile de care ne povestiți, alea mai degrabă vor umple golul. Ca să e interesant că muncim mai mult, să facem mai mult ca să umplem un gol care nu poate fi umplut decât cu chestii care nu costă bani. Așa e. Nu? Și până la urmă, cred că se poate. E la îndemâna noastră tuturor, dar cu toate astea, v-aș mai spune totuși o bucățică de știință, că eu mă mai ocup de chestiile astea, mă aduc oameni aici deștepți și așa cum ne împământ. Nu m-am tare informat de frică să nu am emoții. Știu că suntem acum în contrast unul cu altul, dar eu cred că noi ne înțelegem foarte bine, dar trebuie să găsim explicații la cum se împacă știința. Eu de-aia sunt bucuros că sunteți aici, pentru că sunteți cumva, v-am urmărit pe parcursul timpului și aveți har, da, într-adevăr, aveți o energie bună, dar cred că amândoi suntem un pic călători, căutători.
doar că un pic diferiți. Și după ce o să mergi la alt, o să vă mai spună călugării că mai sunteți într-un fel, dar îi las pe ei să vă zică. Însă... Nebun, pot să spune că a fost. Acel nebun frumos. Apropo de chestia asta... Nebunul nu se îndoiește. Nu se îndoiește. Nebunul e nebun într-un fel frumos și neînțeles de lume. Dacă aici vă lansez o provocare, să citiți cartea al Savadie Baștovoi, e un roman care se cheamă chiar așa, Nebunul. Și e foarte interesantă cartea. Mi-am făcut așa, îți dă smerenie pură acolo și îți dai seama de câte ori ne comportăm într-un fel ciudat ca să păstrăm imaginea și de fapt nu despre asta e vorba. Dar cu toate astea, am avut aici pe Dragoș Cărneci, care este doctor în neuroștiință și care mi-a explicat și am înțeles exact de ce oameni ca dumneavoastră sau cei din Maramureș au vieți liniștite și sunt fericiți. Pentru că totul este predictibil. Predictibilitatea, ritmul acela lent și faptul că ai luat lutul, l-ai pus pe roată, l-ai învârtit, ai scos un obiect finit, ai terminat. Noastră vedeți de unde începe și vedeți unde se termină. Noi nu. În corporație n-ai cum să ai această finalitate. Sunt foarte mulți oameni, printre cei care mă urmăresc, spre exemplu, care lucrează la proiecte în echipe mari, care fac o bucată dintr-un soft care se duce mai departe la alții și ei nici nu știu când s-a terminat. Sunt stresați de niște termene limită pentru niște lucruri care nu se văd sau nu sunt palpabile. Și e greu. Cu toate astea. Nu m-am gândit la asta. Aveți dreptate. Aveți vizibilitate. Asta e diferența mare dintre ce se întâmplă la țară și ce se întâmplă în oraș. La noi este mult mai abstract, e mai subiectiv. Acolo este obiectiv, este un obiect, îl luați, îl palpați, îl faceți și se termină la un moment dat. Am mers la coasă, am cosit, s-a terminat, sunt mulțumit. Te bucuri de lucru mâinilor tale. Și te bucuri de lucru mâinilor tale pentru că și manualitatea te ajută. Ai coordonarea asta între tot creier cu brațe. Între noi fie vorba însă, are o limită de lățime de bandă intelectuală chestia asta. Există într-adevăr inteligența sufletului, mulțumirea emoțională, dar dacă vrei să deschizi apertura inteligenței, din păcate doar în oraș poți să o faci. Pentru că aici ești stimulat, ești provocat și ieși din zona de confort intelectuală. Pentru că atunci când stai la țară, într-un mediu de genul ăsta, nu ești provocat intelectual. Dar numai că aici este o mică diferență. Știința veacului și ceea ce numim noi intelectuală astăzi s-ar putea să nu fie tot una cu înduhovnicit acei oameni care sunt cuminți sau mai este o formă care îmi scapă acum. Acei oameni care au acea cumințenie, înțelepciune. Înțelepciunea nu e același lucru cu inteligența. Nu e același lucru. Atunci, câteodată, parcă m-aș duce mai mult pe mâna oamenilor înțelepți și modești decât... De ce? Mă simt mai confortabil așa. Probabil că... E mai ușor. E mai ușor, da. E predictibil. În mediul ăla, înțelepciunea te duce la capătul zilei, la capătul anului și îți dă o viață împlinită. De exemplu, înțelepciunea asta satului simplă mi-a învățat când eram copii că atunci când se naște un copil, ce face tata? Îi taie lemnul de casă, el pune deoparte și zice, păi nu-i prea devreme, încă n-are un an. Dar lemnul ăla are timp să se uște, după aia îi mai pune horinca deoparte, că o să crească mare și o să-i facă nuntă, între timp mai culege și niște piatră de pe râu, așa printre altele, fata crește cu zestre acolo, poate cu încă 5, 6, 7 frați și face zestre și apoi la sfârșit când ea se mută de acasă, merge tată să-i dă un car cu boi, pune toată zestrea în car și toate femeile stau pe gar să uite ce zestre are, cei doi se adună la oaltă și fac o casă trainică, care, așa cum spuneam, este amprentată deja de istorie. Da. Și acum tehnologia vine și zice, fă-ți o casă. Și ai făcut o casă și nu te simți bine în ea, parcă este o instituție. Eu mă simt bine. Bine, nu vorbim de noi aici, vorbim de fiecare, dar tehnologia modernă și pe oamenii îi bagă între niște cutiuțe în care spune, domnule, aici și cât e metru pătrat? Că ceva îmi spunea, domnule, dar nu mai ai viul ăla, noi încă mai avem țara asta, sate românești care se distrug. Aici vreau să fac apel. Hai să nu le lăsăm acele case să se distrugă, hai să le repopulăm, hai să muncim cu știința noastră de la distanță, stând într-o casă undeva, să zic, în Maramureș sau în Suceava. Și de aici să ies seara să mă joc cu vițelușul și copiii mei să vadă cum se pune în pământ o chestie. Hai să le combinăm. De-aia suntem inteligenți, nu ca să trăim doar în niște boxe și cineva să ne spună, să ne bage pe gât, ai normă până atunci că îți dau mai mulți bani. Atunci cu toți banii din lumea îți pierde fericirea.
De ce să nu ne combinăm? De ce să ne ajutăm reciproc? Aici e cheia. Mie asta mi se pare cu adevărat cheia. Eu nu cred, și asta încurajez pe cei care se uită, pentru că de asta am vrut să avem această conversație, că eu nu cred că există o tensiune, un conflict între satul vechi și lumea nouă. Nu ar trebui să existe, normal. Dar în același timp vă provoc să vă gândiți un pic că nici satul vechi n-ar mai avea nicio șansă dacă lumea nouă nu l-ar susține. El se poate autosusține până la un punct, dar există un punct dincolo de care are nevoie și el de lumea nouă. Și cred că avem nevoie unii de alții. Așa e. Drept dovadă, conducem mașini și am venit cu avionul, nu am venit pe jos, cu căruța. Cineva trebuie să le deseneze și pe alea. Da, așa e. Cum facem să le aducem în așa fel încât să Cum trăim facem? în armonie? Cum facem să găsim armonie? Băgându-i un pic băgându-i în seamă și pe cei care încă mai sunt acolo în sat, să nu li se tot pune atâtea poveri pe umeri, că vezi de multe ori profitul ăsta, toată lumea când vine caută cât e metru pătrat și se gândește la o afacere, dar nu te-ai putea gândi cum să trăiești în armonie cu vecinul tău fără să-i cumperi o grada și tu să-ți faci un bloc mare acolo și de acolo să privești peste toți, să fii în armonie cu natura, să nu faci casele mai înalte decât copacii, cum spune și Brâncuș. Hai să nu asfaltăm străzile alea care încă ar trebui lăsate așa că sunt pitorești și să umblăm fără mașinile noastre pe acolo. Atunci ne-am simțit și noi oarecum respectați, dar când suntem așa parcă de vânzare, că noi trebuie să știm, țăranul român nu are ce să comenteze, că au venit domnii de nu știu unde și trebuie să-i satisfacem. Și încă ceva, nu veniți din metropole, din București cu cluburile după voi aici, în Maramureș. Foarte multă lume, domnule, mergem, facem un team building, dar nu rezistă prea mult că trebuie să bagi o boxă în priză și să duduie tot satul. Domnule, aici vin la alt gen de confort, să asculți o chitară lângă foc, să te cumințești, să te bucuri de locul ăla, să ne aducem clubul cu noi, lasă-l acolo, e bun, da, nu sunt hăbăuc, am un prieten care m-a scos pe mine într-un club, să văd cum e în București, mi-a făcut dedicație Caliu, n-a fost într-un club aici, m-am dus îmbrăcat așa și vreau să văd și eu cum e, nu suntem, dar să vedem pentru ce sunt locurile alea și pentru ce sunt celelalte și să le armonizăm. Mi se pare o abordare sănătoasă. Să le împărțim și să le luăm pe rând. Nu toate la un loc. Exact. Cred că asta e până la urmă armonia, nu? Da, să armonizăm și să le punem. Mie îmi plac oamenii care pentru a străluci nu sting lumina celorlalți. Și e foarte bine să nu eclipsăm pe cei din jurul nostru, dându-ne mari, câteodată poți să-l sfidezi pe acel om parcând jipanul ăla mare în curte la el și să-i negociezi cămașa aia de la bunici și în loc să-i dai 3, 400, 500 de lei pe ea, să-i dai, ai să mai negociezi. Acolo ar fi cumințenia, să-i respecti un pic fibra asta de patriotism, că atâta ne-a mai rămas. Astea ne-au mai rămas, se sute pe noi și le duce mai departe, știi? Vii de la oraș, te duci acolo, încerci să cumperi cămașa aia și crezi că o să fii un pic de acolo, că ai negociat-o. Da. Deci, i-am încurajat pe oameni să meargă să o ia la picior, să facă un pic de pelerinaj, să nu o facă din Breb o rană vie, că riscă să devină. Și numai din Breb, că mai sunt localități care... Să nu mai vindem casele astea. Eu v-aș propune o chestie. Să creăm un fond, bar n-am cum, dar mi-a venit ideea să ascultându-vă, să propunem oricui are nevoie de bani și vrea să vândă casa, să-i spunem că vom egala o ofertă pe care o primește din străinătate și să-i luăm noi casa. Și să o le ducem într-un loc, chiar dacă nu le punem într-un cătun cum faceți dumneavoastră la Casa Olarului, măcar să le depozităm undeva și dacă la un moment dat vrem să facem un sat maramureșean, poate facem chiar și cu roboți, habar n-am. De ce să nu facem, uite, ascultătorii noștri, dacă eu niciodată n-am cerut sponsorizări și n-am cerut de la nimeni, nu m-am dus niciodată la oficialitățile din Baia Mare să nu arătă cu mâna întinsă, dați-mi ca să fac ceva. I-am provocat pe ei, pe oamenii din jurul meu și am spus, da, domnule, vrei să participi la această salvare a unor case vechi? Uite, cumpăr o casă veche, restaurează-o, pune-o acolo, îți dau un petrec de teren. Mulți au văzut că e frumos și bucură-te de ea, mai mergând din când în când, ducându-ți copiii acolo. Sau cumpăr-o pe locul ăla. Spui, domnule, care e problema? Că nu sunt așa de scumpe. Să mai fug din București să-mi duc copiii în excursie. Da, mai am o idee creață. Ia să auzi. Nu știu, brainstorming. Sau facem altceva, iartă-mă că pe urmă nu uite, cu ADHD-ul. Să fie un fond acolo în care să spună, ne pun și eu $20, $100 și să facem o casă acolo în Maramureș, o casă mare și dacă tu ai participat cu banii aia,
să-ți rezervi și tu odată pe an când e liber să mergi să stai ca și cum ar fi a ta. Și să fie chiar pusă într-o asociație a oamenilor celor care au contribuit, poftim, ca să ne legăm, ne legăm și între noi. Numai așa se pot face punțile de legătură între cei cu mintea creață de la București care sunt cu știința și țăranul român care, acolo povestind la un foc de tabără, vii și mă ajut cu știința ta. Și eu vin și spun, uite, focul ăsta de tabără îi face bine copilului când se uită în foc, nu-i mai trebuie tabletă. Tu zici, wow, am observat lucrul ăsta, hai să vedem cum colaborăm. Interesantă idee. Putem să luăm o idee de la americani, care îi zic așa, că o să creezi un fond, un trust, îi zic ei, trust, Așa? în care, să zicem, ori punem mână de la mână, ori cumpărăm individual, dar nu sunt ale mele, sunt în acest trust și la sfârșitul zilelor mele nu se vinde, se donează și nu se poate schimba destinația. E aceeași problemă pe care o au foarte mulți dezvoltatori imobiliari din București, care au încercat să transforme foste proprietăți lăsate donație statului român în altceva. Și pentru cei care se uită, vă vând un pont. Apropo, când veniți pe DN1 și intrați în București pe dreapta, este o livadă lăsată de izbeliște. E o livadă de meri. Este lăsată cu intenție de izbeliște, ca noi să credem că este un teren viran, când în realitate a fost lăsat, dacă nu greșesc, nu vreau să greșesc, de un monarh, de un rege, a fost lăsat donație statului român și prin lege donația nu poate schimba destinația unui teren. Da. Atunci, dacă facem niște case, luăm niște case din Maramureș, facem un sat, un cătun, sau le reparăm, le cumpărăm, că nu sunt scumpe pentru oamenii din oraș, Nu. încă, le cumpăr, mă folosesc sau nu de ea, dar știu sigur că prin trust sau prin donație sau prin testament, ea intră în proprietatea ori a statului, ori a unui astfel de trust care să se ocupe de ele în perpetuitate, ca să zic așa. Da. Cum vi se pare? Foarte bună ideea. Noastră, ce faceți cu Casa Olarului? Casa Olarului nu e mai mult un brand decât mare confort. Suntem normali, facem acolo încă mâncare organică, încerc să le las nepoților mei. Mi-am brevetat acest nume și la OSIM ca să nu avem probleme și începem să ne dezvoltăm cu căsuțele astea. O să avem undeva la 28 de case vechi, case chiar și de la 1800, pe care le punem în acest areal, la 2 hectare, împreună cu un prieten bun de la București. E foarte modest și nu cred că i-ar plăcea să-i dau numele. Și începem în acest areal să plantăm aceste căsuțe care sunt proprietarea celor care le-au cumpărat, se dezmembrează, s-a făcut un plan urbanistic zonal, suntem informați în privința asta, fiecare casă are terenul ei și cu aceste case fiecare, dacă vrea, intră în asociație, exact cum un vehicul istoric a intrat într-o asociație, să trăiești cum s-a trăit acum 80-100 de ani. O să avem 2 sau 3 puncte comune unde să gătim împreună, să avem o șură, să avem un beci ecologic, cum era pe vremuri, cu gheață tăiată din lac iarna, băgat în pământ, niște baloți de paie și toată vara pe un firicel curge apă afară, unde să avem bucate românești. Și vreau pe acești producători locali, pe care știu încă că mai fac acele produse, să aibă raft la noi în beci acolo și când vine turistul, ca să nu fim puși în dificultate cu DSP-ul, DSV-ul, fiecare om, acele produse să fie testate la piață și fiecare merge și-și taie un cârnaț, o slănină, își ia o zacuscă și își gătește el, să-i punem la dispoziție acel mijloc să-și gătească el. Sau, dacă nu, încă 2-3 numere de telefoane cu o femeie sau 2 din sat, să vină să gătească împreună, să le învețe să facă zeamă de picioși pe afumătură, sau fasole cu ciolan, sau mămăligă în straturi, sau multe alte. Și atunci ce facem noi cu acești oameni în timp de o săptămână? Îi învățăm împreună cu copiii lor să gătească împreună. Într-o zi vrem să învățăm cum să ți iese în război, să aduc o femeie din sat pe Lelea Marița, din Chiuzbaia, să aduc pe mama să facă pancove, gogoșile alea, să crăpăm lemne, să facem foc în cuptor, să scoatem pâine făcută pe vatră. Timp de o săptămână să le dai această alternativă, să vadă cum este o săptămână în sat. Și după altă săptămână se schimbă, fiecare să-și aleagă pachetul care și-l dorește, dacă vrea să olărească, tabără de olărit, avem multe tabere de olărit, vin oameni de peste tot și din străinătate. Într-o săptămână să învățăm să jucăm cum se joacă pe acolo pe la noi, joc la șură, să invităm 2-3 care să învețe și toate aceste cursuri să fie încasetate pe acel areal, în acel cătun pe care noi încercăm să-l finalizăm la Baia Sprie.
Avem parte de niște autorități care ne înțeleg, știm că mai este de lucru un pic la infrastructură, la canalizare, toate alea, dar cu timpul le facem și mergem înainte, sperăm noi peste un an, doi Tradițional românesc înseamnă și WC-ul în curte, dar încercăm să-l Da, o reparăm. să facem și varianta asta, dar cam toată lumea caută să-și facă un confort în casă. Bineînțeles, cosmetizat în așa fel încât să nu te împungă pe retină gresia din baie sau termopanul, că totul merge pe lemn, piatră și lut. Se pot face condiții chiar în metodele astea rustice. O să fii surprins, dar dacă vrei să faci o casă în momentul ăsta modernă, tot pe materiale naturale, cele mai bune case, cele mai eficiente case sunt din lemn. N-au beton. Casa în care stau eu nu are beton. Foarte frumos. Dar este foarte eficientă. Deci putem folosi învățătura bătrânilor, dar întâmplător sau nu, tehnologia modernă înseamnă în momentul ăsta să lucrezi lemnul și să faci case din lemn, că sunt mai rezistente, mai sănătoase și mai frumoase. Da, lemnul, lutul și piatra nu se iasă niciodată din modă. Toată tehnologia modernă, că văd acum infuzie de tot felul de capsule aduse din China, uite, ieftin, bun, hai, plasează. Ales niște containere. Sunt niște containere de plastic care degeaba ți le pui tu în pădure, că la un moment dat o să te simți sufocat, ca și într-un acvariu. Du-te într-o casă de lut și de lemn, să vezi cum dormi când trăznesc lemnele în foc și cât de odihnit te trezești dimineața. Și ieși afară și spală-te cu apă de izvor pe față și du-te și mănâncă o mâncare organică, să vezi cât de puțin ne trebuie ca să fim fericiți. Asta trebuie noi să-i învățăm pe cei care deja vieții de ei sunt hăituiți de acele companii care trag pe ei. Le au cel mai bun program din zi, de la ora 9 la ora 5-6. Sunt în spații care nici măcar n-au lumină naturală. Ce facem cu acești oameni după 10-15 ani de muncă? Încep să apară problemele, depresii, oamenii nu se mai înțeleg între ei, se dezbină, se ceartă, copiii trăiesc fără părinți. Sunt lucruri care, toată tehnologia asta, dacă nu știm să o gestionăm, s-ar putea să ne dăuneze, oricât de mulți bani am avea. Am mai renovat o casă veche și am extins-o cu o bucată nouă. Și știți care a fost cel mai greu lucru la șantier? Mi-a fost foarte greu să găsesc meșteri care să facă colțuri pe rotund, să taie niște bucăți de lemn, să facă niște floricele. Dar mai sună-mă și pe mine că-ți trimit din Maramureș. Am apelat la un sculptor până la urmă. Foarte bine. Am avut un meșter care a lucrat, iarăși mi-a făcut. Dar vă chem să o vedeți, că o să vedeți că e fain. Am făcut la Corbean, că am luat o casă veche și am modernizat-o ca să vedeți că se poate lucra și cu materiale moderne, să faci ceva care să arate românesc. Organic. Să te uiți pe geam să vezi o frunză, nu să vezi alt beton. Exact. Să lucrezi doar cu lemn, piatră, var, chestii genul ăsta și ascultându-vă iarăși, că ziceați de lut, cea mai eficientă metodă de a echilibra aerul dintr-o încăpere, știți care e? Lutul. Funcționează ca un plămân. Când ai prea multă umiditate, ți-o preia și când nu mai ți-o dă. Și la fel trebuie să folosești materiale și varul ăla nestins, să nu dai cu o vopsea lavabilă peste el, că iar n-ai făcut nimic. Toate lucrurile astea le știm. Am un frate cu care lucrez, cam de 20 de ani el, deci merge foarte bine pe latura asta organică. Mai am o echipă din Suceava care au venit niște băieți foarte corecți, care ne ajută, recomandați de cei de la Ambulanța Caselor Bucovinene, și mai sunt încă meșteri în sat care de-abia așteaptă să-i aducem numai cu sfaturi să ne ajute, pentru că, uite cum ar fi dacă tot vorbim de idei îndrăznețe, să facem un voluntariat într-o vară, să vă pun la dispoziție toate materialele, să adunăm câțiva din ascultători care vor să facă într-o săptămână terapie prin muncă. Să învețe cum se face o casă. Terapie prin muncă, fiți atenți, avem cuvânt nou, terapie prin muncă. Am auzit și eu de la alții. Să facem o casă de piatră, de lemn și învelită cu paie. Totul cu materiale organice. Am un prieten primar foarte bun de acolo, din Mireșul Mare, Mătieș îl cheamă, și are morile mătiești extraordinare, pastele care le fac geniale, făcute din grâul nostru românesc, acele paste care le simți gustul. Nu vreau să-i fac reclamă, dar le-am testat, le-am mâncat, îmi iau uleiul tot de acolo, de la noi din sat. Și acest om cu inimă mare a spus: domnule, vă dau un teren. Și cum ar fi tinerii care vor să-și facă o casă, să se mute de la oraș, să învețe să facă o casă organică și să-și găsească de loc de muncă la sat și cu timpul să rămâi în acea casă, care nu te costă așa de mult. Nu bag mâna în foc, o să-și găsească deocamdată la țară ceva de făcut mulțumitor și care să le acopere nevoile și dorințele și așteptările pentru copiilor. Mai avem până acolo. Eu sper că în viitor genul acesta de stil de viață să se potrivească mult mai bine cu tehnologia. Văd un scenariu în care, pe măsură ce vine inteligența artificială și robotizarea, fix imperfecțiunea asta percepută a satului, a tradiționalului, să capete mult mai multă valoare, pentru că mă întorc la ce v-am zis. Mi-a fost cel mai greu să fac colțuri pe rotund, lemne tăiate de mână pe rotund. Deci
a devenit mult prea greu să mai faci imperfect. În momentul ăsta avem atât de multe scule încât să construiești cutii este mai ușor, mai ieftin și de aceea face toată lumea chestia asta, pentru că să fie repede, mult, volum, profit. Oricât ar avansa inteligența artificială, că vorbim mult despre inteligența artificială în ultima, A ajuns la noastră preocuparea asta? Am ajuns că mi-au arătat copii, că am un fecior mai mic, Ștefan, care le are cu tehnologie. Uite, bă, tată, ce se întâmplă, uite ce fac ăștia. Și stau așa crucis și mă uit, oare o să creeze robotul ăla perfect? Oare această inteligență artificială o să poată să iubească, o să poată să plângă, o să poată să miroase mirosurile? Da, poate. Nu știu. Poate, o să poată sigur. Din când în când m-aș opri să văd oare prostia artificială unde este în toată ecuația asta. Inteligența nelimitată înseamnă și prostie nelimitată. Astea merg împreună. Da. Aș vrea să fiu informat de ce să mă feresc. Pentru că oricât aș fi eu acolo, trăiesc în bula mea, să zic așa, dar vreau să văd ce așteaptă pe nepoții mei și vreau să văd cum îi pregătesc pe acești nepoți în așa fel încât să nu mă pomenesc că îi dau telefonul în mână să scap de el. Eu la mine, oricât aș fi de ocupat, acolo, la mine în bătătură, îi las să calce în străchini, ne jucăm cu câinii, le-am cumpărat rațe, gâște, iepuri pe afară, se joacă, vin murdari, nu contează. Nu îi vreau cu telefonul în mână la vârsta lor. Îmi dau seama că este periculos. Și trebuie interzisă social media la copii până la 16 ani, iar instinctul dumneavoastră este perfect. Singurul mod în care te poți proteja de prosteala cu inteligența artificială, pentru că, încă o dată, inteligență foarte multă, prosteală maximă, este contactul, chestia asta. Asta e motivul pentru care v-am chemat azi aici. Pe mine, nu vreau să zic că mă sperie, dar mă preocupă foarte tare că se va schimba fibra umanității. Inteligența artificială, mie mi se pare mai importantă decât apariția electricității. Că ce vremuri trăim. Dacă s-ar trezi bunicul meu care mi-a dat o educație prin joacă, păi când mă duceam cu bunicul meu, cu carul cu fân, și el mergea în fața bivolurilor, liniștit și le cânta pricezne. Eu eram în carul cu fân, suspendat între rai și pământ, și el ducea bivolii cântându-le și țineam un ulcior în brațe și aveam impresia că plutești și mă uitam peste dealuri. Eram în paradisul ăla frumos. Am crescut în paradis, de fapt. Tulgheșul, Ardealului, pentru mine, e cel mai frumos sat din lumea asta, dar cineva mi-a ucis acest paradis. Au fost comuniștii care au venit și l-au mutat pe tata la oraș, aveam 9 ani. Nu înțelegeam, el îmi spunea că locuim la etajul 1, ce e la etajul 1, sunt case unele peste altele, sub noi mai stă cineva. În mintea mea s-a produs așa o tulburare. Și imediat ce am aflat unde este gara, am fugit din nou acasă. Acum vă întreb, unde este acasă pentru sufletul fiecăruia? Fiecare privitor, că nu o să ne vadă și în diaspora. Unde este acasă? Este foarte important să știi unde este acasă. Pentru că acasă e acel A mare și trebuie să știm unde este acasă. Eu sufăr când văd oșenii care își reconstruiesc cartiere și fac cartiere noi în Paris, în loc să recupereze case vechi. Da, mie milă un pic de ei. Acolo e vorba de o criză de identitate. Foarte multă lume din țara Oașului. Sute de milioane. Eu cred că au miliarde deja de euro în averi în case în Franța. Oameni care lasă paradisul ăla ca să construiască niște case de închiriat pentru alții. Construiesc mult și proști și la noi acolo, în țara Oașului. Construiesc vile cu lifturi, vin cu mașini scumpe și dacă e de locuit, tot camera aia mică de la șură îi atrage. Și stau în fața porții și se vede casa în spate. Aici avem de face cu o criză de identitate, că ei încă nu sunt mulțumiți cu ei. Ei vor mai mult. Și am fost crescuți de acest regim comunist care ne-a spus, acum e momentul, acum se poate. Ar trebui să ne lăsăm un pic și în voia lui Dumnezeu. Aruncatul ăsta în brațele lui Dumnezeu, îți trebuie siguranța aia în spatele lui tata și te prinde când te lași peste. O să vezi că ți-e foarte bine, te liniștești. În momentul în care l-ai primit pe Dumnezeu în viața ta, că noi suntem legați, biserica stă în mijlocul satului, cu turla înfiptă în cer și preotul este și dascăl, este și duhovnic, este și părinte pentru cei orfani, el ne-a învățat să roim în jurul bisericii. Și dacă noi vom considera că asta este arca noastră de salvare, să nu uităm, oricâtă inteligență artificială ar veni peste noi, să nu uităm că noi suntem făpturi cerești. Noi suntem ființe spirituale care pentru o vreme locuim în trup. În această carcasă, nu știu cât de inteligent s-a făcut această carcasă, dar locuiește adevăratul Danleș. Dacă eu îl scot afară pe Dumnezeu din mine, Danleș poate să rămână un lacom, un iubitor de bani, orice se poate întâmpla cu el. Te uiți, mai vezi o femeie frumoasă, te zmintești, te gândești, îți place să bei prea mult. Dacă scoți dumnezeirea din acest om,
din această mașinărie nu mai este nimic. Eu asta văd. Să nu ne pomenim că facem niște roboți care să ne ajute la spălat de vase și care să-i folosim mai târziu să fie și partenerul meu sau partenera mea. Păi stați puțin, că acolo se vor face bani. Atunci mi-e frică de mintea umană. Cine i-a băgat în mintea lui că trebuie să aibă un partener robot? Diavolul. Ai văzut? Deci și inteligența asta artificială are un tăiș foarte puternic. E ca un telefon, este o unealtă până când ajunge o unealtă să te folosească pe tine. Doamne, Tată, ajută-mă să nu văd lucrurile astea și să-i ferești pe nepoții mei. S-ar putea ca fix ce faceți dumneavoastră acolo să fie o arcă, într-adevăr, fără să vă dați seama. Construiți o arcă fără să știți pentru cine o faceți. Pentru că eu văd această inteligență artificială, eu vă spun cu toată sinceritatea, dacă veți mă uit în ochii noastre, urmăresc oameni foarte deștepți. Știu exact. Acum e aroganță să spun că știu exact. Intuiesc destul de bine ce va să vină. Vom avea roboți care sunt deja mai inteligenți decât oamenii luați individual, dar vom avea unul mai inteligent decât toți oamenii la un loc. După care creierul ăla nu trebuie să fie undeva întrupat, poate să fie undeva în internet și să aibă conexiune prin satelit, pentru că avem deja sateliți deasupra Maramureșului și nu numai, prin care, printr-un fir cu laser, un robot de acolo poate să facă orice. Iar inteligența, pe măsură ce crește inteligența, se mulțește și numărul de emoții. Deci poate să aibă și iubire, poate să aibă și ură, poate să aibă și lăcomie, poate să aibă orice. Dar nu, o să o aibă sau o să o mimeze oare? Nu contează. Că și oamenii mimează mult. Da. Din păcate purtăm atâtea măști. Faceți un exercițiu, stați în fața oglinzii 3-4 minute privindu-vă în oglindă, să vedeți cât de tare ne-au amprentat măștile pe care le purtăm în societate și de foarte multe ori nu le mai știm da jos. Cât vă puteți uita în oglindă la Dan Leș? Depinde ce am făcut în ziua respectivă. Că mă duc câteodată acasă și sunt nemulțumit de mine și îmi dau seama că acele gânduri care le-am crezut că au plecat de la mine încă mai sunt acolo. Și de multe ori acele ispitiri de care am crezut că am scăpat vin parcă mai tare câteodată. Și îmi dau seama că nu am nicio siguranță dacă nu mă ajută Hristos. Îmi dau seama cât sunt de slab. Sunt, dacă vreți, de natură divină, dar totodată într-un corp care își cere drepturile păcătos. Și n-am nicio șansă decât atâta. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine păcătosul. E rugăciunea pe care pot să o spun. În rest, dacă este ceva bun astăzi la Dan Leș, că îl tot lăudați atâta, sau mă laudă lumea, nu este acel Dan Leș care a vrut el să facă ceva. Este acel divin din mine, este Hristosul din mine, că dacă îl dezbrăcați pe Dan Leș de Hristos, v-am spus, ar trebui să mă laud numai cu toate bocănele pe care le-am făcut și nu puține. Așa este, tocmai de aceea, exact cum ai zis dumneavoastră, și nu poți să te uiți la un politician și să-l urăști, pentru că trebuie să-l urăști pe Dumnezeu, că este Dumnezeu și mine. Bineînțeles. Cu toate astea trebuie să recunoaștem și binele și răul și să facem ceea ce trebuie în legătură cu ele. Să-i împușcăm cu dragoste. Când vă vine vreun cuvânt de înjurătură, aruncați peste el binecuvântări cerești. Și rugați-vă și să ne rugăm pentru ei, pentru că dacă le schimbă Dumnezeu mintea, vom avea și noi țărișoara asta, să stăm și noi la masă cu cei de sus odată. Să nu tot orgoliu și lăcomia alea par nemăsurate pentru mulți dintre ei. Asta e problema, că oricâtă dragoste sau oricâtă răbdare le mai dăm, ei iau de prostie. Vor da socoteală. Vine o vreme. Fiecare vas are procedura lui. Îl smul de acolo, de jos, și toți am fost smulși la un moment dat, curățat de impurități, făurit pe roata olarului, și vine o ultimă probă, proba focului, care fiecare vas, dacă a fost bine făurit, va intra în cuptor și va ieși cum trebuie, vase de cinste. Dar această probă, eu trebuie să am emoție în privința mea și a copiilor mei și a soției mele. Eu sunt responsabil pentru casa mea și fiecare pentru casele lui. Dar vine o vreme când fiecare va trebui să trecem această probă. Nu știu care e această probă. Problema e că timpul nu mai are răbdare, nici noi nu mai avem mult timp, că mai aveți și altă treabă de făcut astăzi. Știu că vă grăbiți. Mă duc la repetiții. Nu vă mai țin. Dan Leș, vă mulțumesc foarte mult. Eu vă mulțumesc că ați avut răbdare cu mine și nici nu știu cum a trecut timpul. Și încă ceva, îți mulțumesc pentru telefon. E cel mai ieftin cadou pe care l-am făcut anul ăsta. Mulțumesc, să știi că mie o să-mi prindă bine. Ai văzut telefonul meu, vi l-am arătat la început. Da. Acolo e săracul, e bătut de vreme, de lut, n-ar rezista un telefon cu tehnologie mare. Ce să zic, mi-a făcut mare plăcere și... Mă bucur mult. Dacă ascultătorii noștri vor să vină în Maramureș, și aștept cu drag acolo. Păi, asta zic, că poate la vară o luați de sculți cu o traiță cu minimum de lucruri
Eu vă recomand totuși niște capse pentru urși. Măcar atât. O să-i ducă pe trasee care nu sunt urși. Am fost cu multe trupe pe trasee, pe creasta Cocoșului, unde se văd toate țările din Maramureș și foarte frumos. Habar nu ai cât de frumos poate să fie din creasta Cocoșului, dar înainte să te urci pe munte, vă recomand să sunați la Salvamont și anunțați. Avem deja așa o monitorizare de salvamont, îi laud pe salvamontiștii noștri care deja au drone care la odică, dacă te mușcă o viperă sau ceva, îți aruncă kitul de salvare. Da. Și te repere. Deja au drone că poți să ridice un om. Uite tehnologia care... Da. Fix înainte să veniți dumneavoastră, coincidență, iată că până la urmă lucrurile se leagă. Nu știu ce n-am reușit să ne împrietenim în astea 2 ore, să mă tutuiești. M-a simțit și eu mai tânăr un Acum pic. din respect, așa că... Nu, mă respectul ăsta. Uite, și cu Dumnezeu, când stăm de vorbă, nu mai ținem cont de... Ți-am simțit sufletul de când ai venit în Baia Mare și mi-ai scris acolo pe perete, am spus, mi-a intrat un om cu pace în casă și acel scris eu să-l păstrez. Încă o caut. O căutăm, e bine că o căutăm. Dar a fost aici Dan Benga, șeful Salvamontului, un om foarte fain și e una din puținele chestii din Maramureș pe care nu le-am descoperit că m-a cărat el pe acolo, ci te-am descoperit înainte, te-am auzit povestind, îmi doresc de mai multă vreme să stăm de vorbă și cred că până la urmă e o potriveală bună. Eu sper că știu că te-am pus un pic pe gânduri în legătură cu tehnologia și inteligența artificială. Eu știu și cred că va să vină. Cred că, într-adevăr, ce faceți voi acolo poate fi o arcă. Maramureșul este un loc este atât de puțin înțeles încât nici măcar cei care stau în Baia Mare nu înțeleg Maramureșul bine. Ceea ce este surprinzător pentru mine să aflu că atât de mulți oameni locuitori din Baia Mare nu trec dealul dincolo Maramureșul istoric. Pentru mine asta a fost o mare surpriză când am aflat. Într-un fel e bine că nu este atât de călcat, că este mai bine păstrat, dar dacă vă duceți acolo, încercați să vă gândiți că vă duceți ca în pelerinaj pentru sufletul vostru. Asta este singura chestie care rămân. Mi-ar plăcea să vin să iau la picior o săptămână și cu bani puțini. Și mâncarea costă puțin și tot e atât de plăcut. Da. Și să-ți faci terapie prin muncă, du-te și ajută un bătrân, o să vezi că o să te simți mai bine și sunt convins că sunt oameni printre cei care mă urmăresc, că o să încerce lucrul ăsta și o să te caute. Unde să afle oamenii mai multe? Casa Aularului Daniel Leș. Sau dacă caută unde? Daniel Leș, pe Google, pe oriunde. Mi-au făcut copiii și mie Facebook. Nu-i cea mai bună pagină, eu cred că dacă cineva are pe inimă să-mi facă o pagină cum trebuie, îl provoc și îl aștept. Îi răsplătesc, facem un troc, îi dau niște oale. Nu trebuie. Să fie strâmbă, dacă se poate, dacă ar putea să fie un pic strâmbă. Așa o să-i facem. Bine. Gata, Daniele, și mulțumesc. A fost o ediție, să zicem așa, un pic mai diferită față de ce facem aici. Sper să vă fie de folosul sufletului. O să o publicăm acum în perioada sărbătorilor și considerați-o darul meu pentru sufletul vostru. Și vă mulțumesc că ați fost alături de mine și acest an și anii dinainte și ne vedem și de aici înainte. Cam atât însă pentru astăzi, dar până una alta nu uita să dai un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii, un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Data viitoare să vă fie numai bine!